who won the Citation la Fundația George Manu în cadrul Fundației Brâncoveanu, Martirii Brâncoveanu. De data aceasta, subiectul prezentat în conferința domnului Nicolae Chisele. Este al 13-lea trib, Cazari. Un subiect mai deosebit și mai rar expus și prezentat în orașul nostru. Nu aveți decât una bunită de a-l asculta pe domnul inginer. Să urați succes! Și vă urez succes! Domnul Nicolau, gazdă fiind, vă mulțumesc pentru acest prilej. Vă mulțumesc și noastră, celor din Fundația Sfinților Brâncoveni, pentru această ocazie pe care mi-a oferit, da? De a vă împățișa ceva, un subiect de istorie. De istorie care, zic eu, vă va suscita cumva interesul. Dacă acum câtva timp am ținut aici o conferință despre bucurie și am sperat că veți pleca cu o mai bună dispoziție, am sperat că atunci, de data asta nu vă pot promite acest lucru, decât să vă rog să aveți destulă răbdare, suficientă răbdare, da? Ca să mă puteți asculta până la sfârșit. Subiectul de astăzi, așa cum a spus, este Cazare al 13-lea trib. Cel care s-a ocupat în mod deosebit de aceasta se numește Arthur Koestler. Este cartea aici, că se vede pe masă, care este un evreu ungur născut la Budapesta, prin anul 1905, a făcut universitate la Viena, e jurnalist, membru comunist, a fost și a participat la războiul civil în Spania. Deci, a fost și prizonier, stabilește în Franța și apoi pleacă în Anglia, devine cetățen britanic. El, născut în 1905, a decedat în 1983. Aceasta este cartea pe care o vedeți dumneavoastră. Ce însemnează, de fapt, subiectul nostru? Cazare al 13-lea trib. Religia mozaică comemorează istoria unui popor alcătuit din 12 triburi. Simeon, Iuda, Beniamin, Ruben, Gad, Dan, Efraim, Manase, Isahar, Babilon, Asher, Naftali, care au plecat din regiunea mezopotamică a centrului Ur, în mileniul al treilea, la început în mileniul al treilea, și s-au deplasat în țara hiticilor. Hitiții erau un trac nord-dunăreni. Apoi au ajuns în Egipt. De aici au emigrat în Palestina. De altfel, numele de Palestina este tot un nume trac, unui trib trac palestin, unde s-au organizat în două regate. Regatul Iuda și regatul Israel. Lucrul ăsta cred că până acum este suficient de cunoscut. După distrugerea templului la Ierusalim de către romani, de către Titus, care era nepotul lui Tiberiu în anul 70, ei s-au răspândit în lumea de atunci și puțin mai sunt azi evrei semiți sau sefarzi. Majoritatea celorlalți, 15-20 de milioane de evrei, nu sunt de origine semită, ci sunt de origine cazară și se numesc așchenazi. Istoria cazară este considerată a fi istoria unui acest al 13-lea trib ebraic, deși el este un popor de rasă diferită, turcică. Una dintre primele ferii specifice la Cazar se află într-o cronică siriană datând pe la mijlocul secolului al VI-lea. Aici ei sunt menționați într-o listă de populații de regiunea Caucazului.
Rețineți că în anul 448, împăratul Bizantin Teodosie al II-lea trimite la Atila o solie în care se află și celebr orator Priscus. Cronica lui Priscus confirmă ideea apariției cazanilor pe scena europeană pe la mijlocul secolului al V-lea, ca un popor sub dominația hunilor, împreună cu maghiarii și cu alte triburi. Justinian. După prăbușirea Imperiului Hunilor, după moartea lui Atila, dacă știți, la 453, s-au perindat val după val hoarde nomade în frunte cu avarii. Cazarii, în urma lor, au invadat regiunile transcaucaziene ale Gruziei și Armeniei, prădând și ocupând însemnate zone de nord de Caucaz, supunând triburile existente. Cea mai dârză rezistență au opus-o bulgarii. Știți că bulgari vine la cuvântul volgar, adică de la Volga. De la Volga, deci i-au întâlnit pe bulgari pe Volga și i-au întâmpinat o rezistență. Dar au fost învinși și astfel au rămas sub suzeranitatea cazarilor, bulgarii. Între anii 550 și 650, cazarii s-au aflat sub tutela turcilor, chiar ei înșiși. Și apoi le-a venit rândul să stăpânească regatul de miază noapte, așa cum îl numeau persanii și bizantini. În anul 627, împăratul Heracliu a încheiat o alianță cu cazarii într-o campanie împotriva Persiei. Cazarii l-au ajutat pe Heracliu cu 40.000 de călăreți și au cucerit capitala Gruziei, Tiflis, întorcându-se cu prăzi bogate. Împăratul Heracliu i-a promis regelui Cazar Zibel pe singura lui fiică Evdochia, dar Zibel a murit și nunta n-a mai avut loc. În primii 20 de ani de la fugirea, ceea ce însemnează fuga lui Mahomet de la Mecca la Medina, în anul 622, musulmanii, pentru că în Coran scria să se răspândească credința cu sabia, musulmanii zbutiseră să cucerească în 20 de ani Persia, Siria, Mezopotamia și Egiptul și să încercuiască Imperiul Bizantin într-un semicerc mortal care se întindea de la Mediterana până în Caucaz și până la țărmul de sud al Mării Caspice. Între anii 642-652, arabii au pătruns de mai multe ori prin defileul Darbant, încercând capturarea orașului Banjar, care le-ar fi asigurat un cap de pod dincoace de Caucaz. În marea bătălie din anul 652, dintre arabi și cazari, Abdar Rahman și 4.000 de arabi au pierit în luptă. Regatul Cazar apoi, în ascensiunea sa, au desăvârșit expansiunea spre vest până în Ucraina și în Crimeea, supunând triburile bulgari și maghiari. Deci după anul 652, ei devin stăpâni în zona aceea peste mai multe triburi. La începutul secolului al VIII-lea, statul Cazar era suficient de bine consolidat, cu administrație stabilă, cu un rege care numea guvernator pe provincii pentru strângerea dărilor. Între 722 și 737 au avut loc lupte între Cazar și arabi, dar numai după înfrângerea totală a arabilor în bătălia de la Arabil în 730, cazarii cuceresc și Gruzia și Armenia. Astfel că uriașul clește musulman, mișcarea desfășurată în partea de vest, peste Pirinei, dacă vă aduceți aminte, în apus și peste Caucaz în răsărit,
s-a izbit de o stabilă de ambele capete aproape concomitent. Astfel că la 730 cazari îi stăvilesc în răsărit, iar la 723 la Poitiers, dacă vă amintiți, Carol cel Mare îi oprește pe arami de a pătrunde în Francia, salvând astfel Europa de invazia musulmană. Iar cazarul a salvat drumurile răsăritene către Volga, Dunăre și Imperiul Roman de răsărit. Caganul, regele cazarilor, s-a implicat chiar în politica dinastică a Bizanțului atunci când Iustinian, ajutat de cazar, a detronat pe fratele său Leontie. Regele cazar i-a dat chiar pe sora lui de soție, împăratul Iustinian, care s-a botezat cu numele de Teodora. A existat și un film cu numele de Teodora. Iustinian a fost alungat de pe tron, a mai revenit odată și în sfârșit, după el, se înscăunează fiul său, Filipisos, cu ajutorul cazarilor. Putem recunoaște că în acea epocă regatul cazar avea destulă influență în destinele Bizanțului. Cazare, însă, atenție, înainte de a se converti la mozaism, era credincioși unui forme de șamanism primitiv. Ei nu se spălau, se scăzau în râuri doar vara și nu considerau că trebuie să schimbe îmbrăcămintea de pe corp până să destramă complet. Era practicată jertfa umană și chiar ucideau ritual pe regele lor după ce și încheia domnia, care nu putea fi mai lungă de 40 de ani. Marle Cagan nu întreținea relații cu oamenii, nu primea în preajma lui decât pe slujitorii săi. El avea mai multe neveste, mă rog, și lui se datora supunere de plină. Caganului se atribuiește un rol divin, având drepturi nelimitate asupra supușilor. Treburile statului, inclusiv conducerea armatei, erau rezolvate de către Bec, care deținea întreaga putere în treburile statului, astfel că sistemul de guvernare al cazarilor, putem spune că este un dualism monarhic. Caganul reprezenta puterea divină și Becul pe cea laică. Convertirea lor. La începutul veacului al VII-lea, lumea din Europa era polarizată în două doctrine ce reprezentau creștinismul și islamismul. Aceste doctrine constituiau și baza politicii lor de stat, a propagandei dincolo de hotare și a cuceririlor militare. Imperiul cazar, nealimentat la vreo doctrină, reprezenta o a treia forță în zona estică a Europei, care era când adversar, când aliat cu imperiile bazate pe o credință. Se făcuseră eforturi mari în ambele părți, califat la Bagdad și Imperiul Bizantin la Constantinopol, prin diplomații susținute și chiar alianțe militare și căsătorii dinastice, pentru ca regatul cazarilor să vină alături de ei. Regatul cazarul apogeu puterii sale era hotărât însă să-și păstreze poziția de conducător al triburilor și națiunilor neangajate din cuprinsul teritoriului lui. Convertirea la credința una din imperiile învecinate ar fi însemnat supunerea și sfârșitul independenței regatului, căci ar trebui să fie subordonat fie împăratului roman de la Constantinopol, fie califului la Bagdad. Totuși, cazarii, prin conducătorii lor, își dădeau seama că șamanismul lor primitiv, barbar, era depășit în comparație cu religiile monoteiste, incapabil să confere conducătorilor o autoritate spirituală și juridică de care se bucurau conducătorii celor două puteri teocratice, califul și împăratul.
Convertirea curții cazanilor a fost acceptată îndeoseb din motive de ordin politic. Dar e absurd a crede că acești conducători au îmbrățișat peste noapte o religie nouă, religie nouă. Realitatea este că ei cunoșteau bine pe evrei datorită fluxului continuu de refugiați persecutați din Bizanț și din țările Asiei Mici cucerite de arabi. Singura cale de salvare pentru evrei aceia sefarzi, surgâniți, era țara cazanilor, chiar și înainte de convertire, iar după convertire a devenit un fel de cămin național. Refugiații evrei au influențat prin argumente teologice și profeții mesianice scoase din cărțile lor sfinte, pedoconducătorii și oamenii de vază de la curtea regelui, astfel încât se putea recunoaște avantajele politice prin adoptarea mozaismului, cu atât mai mult cu cât ideea de popor ales de divinitate satisfăcea orgoliul lor de popor puternic, invincibil. Refugiații au adus cu ei și cunoștințele unor meserii în practicarea agriculturii, a comerțului, precum și alfabetul ebraic. Convertirea, deși a fost adoptată din rațiuni politice și nu ca urmare a unei conștiințe despre divinitate, a adus din partea națiunii rațiuni, a fost adoptată din rațiuni politice, am spus, a adus cu sine prefaceri în civilizarea și cultura poporului cazar. Când s-a întâmplat aceasta? În anul 740, în Cazarea era rege Bulan, care împreună cu toți la curtea sa au fost tăiați împrejur. Știm pentru ei. Și niște evrei au învățat legea și le-au descrușit cele 10 porunci ale lui Moise. Unul din nepoții lui Bulan, Obadia, a întărit legea după datile și obiceiurile evreilor și a clădit sinagogi și școli și a adus la curte rabini care au tălmăcit cărțile lor sfinte, precum rânduiala slujbelor. Se aude? Bine? Da. Se vede că iudaizarea cazanilor s-a făcut în mai multe etape, timp de două generații. La început, iudaismul îmbrățișat de regele Bulan, supușii săi se întemeia doar pe Vechiul Testament, iar iudaismul talmudic a fost introdus de Obadia. Cam pe la mijlocul secolului al IX-lea, împăratul bizantin Mihail al III-lea, îndemnat de patriarhul Fotie, trimite ca misionari creștini pe sfinții Metodiu și Chiril, în ținuturile la nordul Imperiului. Deci în regatul cazarilor. Chiril, ajungând în Cremea, învață ebraica, se urcă apoi pe drumul spre Don și Volga, până la capitala Imperiului Cazar. După îndelungi dispute teologice, ei nu reușesc însă să se boteze decât abia 200 de infractori din temnițe pe care regele Cazar îi slobozește ca un act de bunăvoință față de bizanți. Cei doi misionari însă, frați, au avut mai multă influență asupra slavilor subjugați de cazari, care au și adoptat un alfabet chiriric născocit de Chiril și astăzi chiar îl consideră ca întâiul apostol al slavilor. Ei au tradus Sfintele Scripturi, Evanghelia, Psalmii și cu alfabetul și traducerea au influențat cultura în Bizanț, în Europa Centrală și limba slavă s-a răspândit în Moravia, Bulgaria, Serbia, Lituania, Croația și Rusia medievală. Ea a fost folosită ca limbă de răspândire a dogmelor creștine și la noi, în țările române, până la începutul secolului al XIX-lea. Cred că după 1848 sau după Bășterești, atunci, sau după 1848, s-a introdus limba română, dacă știți și... E Biblia lui Șervan Candacos, în 1693 am și litografie. 690, limba română. Deci da, și înainte de asta, la 1580 și ceva, este Tetravanghelul lui Coresi.
Păi, în 1688 este în aceea... Teta, nu mai știu când, anul precis, dar Teta Evanghelului Cores este înainte de Biblia lui Ștefan Cantacuzino. Dar e scris cu litere slavone. Cu litere slavone. Teta Evanghelul la mână, a doua ediție românească. Mă rog, a doua ediție, deja în secolul al XIX. Declinul Imperiului Cazar. În secolul al IX-lea, cazarii se vor bucura de câteva decenii de pace. Cu califul exista un pact de neagresiune, iar cu Bizanțul relații erau amicale. Astfel că pe anul 833, deci pe vreo 100 de ani, cazarii trimit o solie împăratului roman de răsărit Teofil, cerându-i arhitecți și meșteșugari pentru a clădi o cetate. Așa s-a născut cetatea Sarchel, fortăreață pe cursul inferior al Donului, neprețuit și asit arheologii din zilele noastre, care ne-au oferit foarte multe informații din istoria cazarilor. Cetatea avea scopul de a opri valul de cuceritori din nord, pe care Occidentul i-a numit vikingi sau scandinavi, iar Orientul i-a numit neamul rus. Vikingii purtau războaie în scopuri prădalnice. Ramura apuseană a vikingilor, adică danezii și norvegienii, vikingilor apărăsuseseră deja în principale cursuri din Europa și cuceriseră jumătate din Irlanda. În câteva decenii au colonizat Islanda, au cucerit Normandia, au prădat Parisul și au intrat chiar și în Germania. Au înconjurat peninsula Iberică și au încercat să atace Constantinopol. Ramura resăriteana vikingilor, neamul rus, a pătruns pe Nipru până la Marea Neagră. Bizantinii numeau rus, iar arabii numeau varegi, astfel că Marea Baltică era cunoscută sub numele de Marea Varegiană. Această ramură a vikingilor venea din Suedia răsăriteană, fiind distinctă de ramura de vikingi norvegieni și danezi. Ei cucereau întâi o insulă cu poziție strategică, folosită ca fortăreață și bază de aprovizionare, de unde porneau în incursiuni prădalnice. Astfel, vikingii ruși au cucerit insula Holmgard, la sud de Leningrad, care mai târziu a devenit orașul Novgorod. Ei nevăleau fie prin teritorii locuite de bulgari, fie pe teritorii diferitor triburi slave, toate fiind în stăpânirea cazarilor. Neamul rus, în afară de prădăciuni, făcea și un negoț silit, impunând condițiile lor cu paloșul. Vindeau blănuri, chihlimbar și cumpărau aur, dar marfa lor principală o constituiau robii. Rușii au încercat prin Marea Neagră un asediu la Constantinopol, dar n-au reușit, pe la anul 860. Foarte încet, însă, puțin câte puțin, și-au schimbat caracterul lor sălbatic, clădind așezări permanente, slavizându-se prin amestec cu supușii lor și, în cele de urmă, adoptând credința ortodoxă a Bisericii Bizantine și alfabetul chirilic. Tratatul comercial încheiat de prințul Igor cu Bizantinii la 945 conține și cuvinte și nume slave. Cazarii au existat o mare influență asupra scandinavilor, căci ei aveau o bunăvoință a se adepta la un mod de viață mai civilizat. Schimburile comerciale și culturale cu cazarii nu au oprit neamul rus să se întindă în Imperiul Cazar, supunând zona locuită de slavi și Kievul devenind capitala lor, iar principatul întemeiat a constituit primul stat al rușilor în jurul orașului Kiev. În anul 988, Vladimir întemeiază dinastia conducătoare a regatului Kievului, adoptând și credința Bisericii Ortodoxe. 988, deci aproape când ungurii la anul 1000 se creștinau în altă parte. Vânzurii ca să se creștineze, însă au trebuit să-și omoare conducătorul militar Cazar. Da, bine. Da, să ajungem. Distrugerea Sarchelului în 965 de către ruși, Sarchelul de care ei l-au construit special ca să se constituie o
un stabil împotriva nevărilor, aliați fiind rușii împreună cu bulgarii de data aceasta, a însemnat sfârșitul Imperiului Cazar, dar nu și a statului Cazar, care s-a mai micșorat. În 1016, însă, o armată unită ruso-bizantină a învins pe Cazari și au supus țara în 1016. Pe la 1246, călugărul franciscan Iohannes de Plano Carpini e trimis în misiune diplomatică la Batu Han, nepotul lui Genghis Khan, la gurile Volgăi. În cartea sa Historia Mongolorum enumără populațiile din nordul Caucazului, alanii, circazieni și cazarii care practică religia evreiască. Maghiarii se rudau cu finlandezii și limba lor aparține familiei fino-ungrică, alături de alte neamuri, cum erau osiacii, vogulii și care trăiesc încă în regiunile păduroase ale Uralilor. Așadar, ei nu sunt înrudiți cu națiunile slave și nici turcice din stepă. În primele secole ale erei creștine, acest trib nomad, maghiarii, au fost alungat din arealul lor inițial din Ural și au migrat către sud, stabilindu-se în regiunea dintre Don și Cuban, ajungând vecin cu cazarii. Numele de unguri este versiunea slavă a lor. De la mijlocul secolului al VII-lea și până la sfârșitul secolului al IX-lea, ei au fost supuși Imperiului Cazar. La mijlocul secolului al VII-lea până la sfârșitul secolului al IX-lea. Susținerea neamului rus silește pe maghiari să se deplaseze mai răsărit între Don și Nipru. Iar pe la anul 830, zona s-a numit ulterior Lebedia, așezarea lor în acest teritoriu, făcându-se cu încuvințarea cazarilor. S-au mutat mai către vest. Totodată, cazarii le-au impus un rege, Lebedias, dar pe care maghiarii nu l-au vrut și l-au ales pe Arpad, întemeind astfel prima dinastie maghiară, circa anul 850. Acest Arpad i-a condus pe maghiari în stepa panonică de astăzi și dinastia lui a domnit până în 1300. Exodul maghiarilor se explică astfel. Pe cinegii alungați de dincolo de Ural de către niște triburi turcice din Asia Centrală ajung în Cazaria, dar cazarii i-au bătut și l-au alungat. I-au ajuns în teritoriul ocupat de maghiari și i-au silit pe ăștia în alianță cu bulgarii să plece din ținuturile lor și să ajungă în Panonia, în anul 896. În drumul lor au alungat pe bulgari și pe moravi și, ca nevălători prădalnici, au făcut și incursiuni în Balcan, prin Franța, Italia, în centrul Europei de atunci. Pătrunzând în Germania, care era o rămășiță a Imperiului Roman de răsărit, de răsărit al lui Carol cel Mare, împăratul Otto cel Mare îi învinge pe maghiari în bătălia de pe râul Lech la anul 955. Astfel că ei se întorc spre răsărit, ocupând ca un loc stabil pusta canonică. De reținut că, cu mult înainte de distrugerea statului lor, mai multe triburi cazare s-au alăturat maghiarilor. În secolul X, conducătorul ungar Taxoni îngăduie un al doilea val de emigranți cazari să se instaleze pe domeniile lor. Deci majoritatea unei secțiuni importante a evreimii moderne provine din cazarii care au conviețuit cu maghiarii și care au migrat în centrul Europei. În istoria timpurie a Ungariei se folosește chiar un mod de comunicare bilingv. Iar guvernarea este bazată pe un sistem dualist, varianta sistemului cazar. Odată îmbrățișarea credinței catolice sub Ștefan cel Sfânt la anul 1000, influența cazarilor care conviețuiau că ei în stat a scăzut. Iar în 1222, regele Andrei al II-lea
printr-o bulă zisă de aur, interzice evreilor de a ocupa locuri importante în stat, deși șambelanul curții Teca a fost un evreu. În Panonia s-au mai ocit o vreme pe cinecii, alungați de cumani, alungați de mongoli, cei care au trecut și pe la noi, pe cinecii. Coarzele de aur al lui Gingis Khan au pătruns în secolul al XIV-lea în Khazaria și au distrus orașe, masacrând populația și au prefăcut stepele fertile în câmpuri sălbatice. Ciuma neagră din 1347-1348 a grăbit depopularea postului fostului ținut al Khazarilor dintre Caucaz, Don și Volga. Nu numai Khazaria a fost distrusă, ci și ținuturile de locuite de o populație bulgară, de cumani sau de ruși din jurul Kievului. În concluzie, în prezent, evreii se împart în două categorii. Sefarzi și aschenazi. Sefarzii descind din evrei care au trăit mai mult, cei mai mulți în Spania, până la expulzarea lor din secolul XV. Ei s-au instalat în țările mediteraneene, mai puțin în Occident. Ei vorbeau un dialect hispano-ebraic numit ladino și și-au păstrat propriile tradiții și mituri. Numărul lor este estimat acum la vreo 500.000. Evreii aschenazi, de origine khazară, numără circa 12-14 milioane și sunt răspândiți în întreaga Europa, Anglia și Statele Unite. Marea majoritate a evreilor din lumea contemporană este de origine khazară. Strămoșii lor nu veneau de pe malurile Iordanului, ci de pe malurile Volgăi, nu din Canaan, ci din Caucaz. Din punct de vedere genetic, ei se înrudesc mai mult cu triburile hunilor și turcilor și nu cu ceilalți. Termenul de antisemit este astfel, se pare absurd, lipsit de conținut. La București, cine știe că vis-a-vis de cimitirul Belu, sunt două cimitire ale evreilor. Unul este Sefard și unul este Aschenaz. Cu totul deosebit. La București, da. Nu există și nu poate exista un antisemitism, o ură de rasă împotriva evreilor, pentru că evreii nu sunt o rasă și pentru că imensa majoritatea evreilor de azi nu sunt semiți. Acest lucru îl spune chiar domnul Ivor Benson în Factorul Sionist, pagina 24. La fel, tot din această carte, domnul Abraham Poliak, profesor la Tel Aviv, spune că convertirea Khazarului la iudeism în cartea lui, că descendenții poporului Khazar vorbează azi marea majoritate a evreimii mondiale, deci nu există nicio justificare a prezenței actualei rase de evrei khazară pe teritoriul de astăzi al Israelului, spune domnul Abraham Poliak, profesor la Tel Aviv. Sub identitate evreiască îi regăsim ca cei mai mari conspiratori la adresa tuturor celorlalte popoare, nu urmașii vechilor evrei din cele 12 triburi, ci un popor asiatic, războinic, violent, rapace, înrudit cu hunii și cu turcii. Evreii khazari au ajuns și în Anglia, duși de acolo de virgin cuceritorul ca membri ai clasei conducătoare francofone. Mai târziu, însă, i-au îngrădit puterile lor, Henric al II. În Polonia, emigrarea evreilor khazari în Polonia a început în secolul al XIII-lea, odată cu slăbirea puterii monarhice a lui Sigismund I și Sigismund al II-lea. Comunitatea evreiască a avut o favorabilă evoluție politică și socială.
astfel încât s-au creat Consiliul celor patru țări, un organism evreiesc autonom cu puteri politice și juridice asupra comunităților de evrei din cele patru mari diviziuni ale Poloniei, după vremea aceea care ajungeau până la Nipru. Nobilii se foloseau de evrei pentru a sumina puterea comercială a orașului regal. Ei erau scutiți de plata tarifelor vamale și tarse. Evreii dețineau funcții de arendași în domeniile seniorului, exploatau mori, distilării, cârciumi și așa mai departe. Ceea ce trebuie reținut este că singura țară din Occident care nu i-a expulzat niciodată pe evrei a fost Polonia. În Franța îi aflăm în timpul formării principatelor feudale sub Ludovic al VII-lea, cel tânăr, în secolul 11-12. Pe vremea lui Filip cel Frumos, când s-a consolidat monarhia, nu au mai avut aceleași privilegii și chiar au dispus expulzarea lor, la 1300. În Italia, foarte puțini evrei cazari au prosperat în statul papal, la Napoli și în Piemont. În legătură cu numărul cazarilor, se apreciază istoricii că erau atunci cam 500 de mici la mijlocul secolului al XVII. Aceștia au constituit baza comunităților ebraice din Rusia, Polonia, Lituania, Ungaria și care a devenit majoritatea dominantă a evreimii mondiale de astăzi. Din vechiul Imperiu Cazar, însă au mai rămas mici nuclee în partea apuseană, strâmtorii cherci, evrei eretici. Iar în nord-vestul Caucazului, niște evrei munteni, din ramura care, probabil, s-au tras și strămoșii mamei lui Stalin. Din acești evrei munteni care s-au așezat în nord-vestul Caucazului. Limba idiș, vorbită de urmași vechilor cazari, este un amestec de ebraică germană medievală, amestecată cu elemente slavone, și ea se datorează puternicii influențe a imigranților germani din Polonia, care a impus limba lor în domeniile economic și cultural. Iar cazari au fost nevoiți să învețe această limbă pentru a supraviețui și a concura în aceleași domenii de activitate. Ar trebui să știm de acum care sunt dogmele mozaismului, ca să putem să înțelegem cum se comportă ei, cum s-au comportat ei de-a cursul veacurilor în continuare. La început a existat două talmuduri. Aceasta, domnul doctor Paulescu Nicolae, care le menționează. Fost talmudul în spitalul. Talmudul, Coranul și Sfânta Scriptură. Talmudul din Babilon, care a fost scris în secolul al VI-lea și apoi a fost corectat de rabin până în secolul al XVI-lea, constituie cartea didactică pentru școlile evreiești din întreaga lume, el fiind singurul adoptat de sinagogă. În școli se prezintă Talmudul ca fiind o carte sfântă, emanată din inspirație divină și are două părți. Toate acestea sunt obligatorii pentru toți evrei. Iudaismul, spune doctorul Paulescu, este și are expresia în Talmud, considerat ca un cod civil religios al poporului evreu. Care sunt idei principale, pe scurt, prevăzute în Talmud? În vederea al proprietății, se spune că Dumnezeu a măsurat pământul și a dat evreilor pe goim și cu toate avuturile lor. Dumnezeu a dat iudeilor putere asupra averii și vieții tuturor popoarelor. Când va veni Mesia, toate tezaurile popoarelor vor trece în mâinile lor. Este interzis să dai goiului un lucru pe care l-a pierdut. E oprit să împrumuți pe goim fără camătă. E permis să înșeli pe goi și să luați camătă la dânsul. Dacă evreii nu sunt stăpâni pe țară și încalcă legile, trebuie să recurgi la intrici și coruperea judecătorului pentru ca evreii să câștige. Trei evrei pot constitui într-un tribunal.
În familie, Talmudul dă putere absolută unui evreu asupra evreice. Dar Talmudul poate tolera poligamia. Adulter comis cu o neevreică nu e socotit și nu poate fi pedepsit. Talmudul recunoaște și sprijină robia. Talmudul dă evreilor drept de dominație absolută asupra tot ce nu este evreiesc. El proclamă că singurii judovii sunt oameni, pe când neevreii nu sunt decât niște animale. Asta la sfârșit este explicația termenului goi sau goi? Goi. Goi este neevrei. Evreu este goi sau goi? Goi. Talmudul interzice evreilor să aibă milă de goi. De goi. Trebuie să ucizi pe cel mai bun dintre ei. Cel ce varsă sângele unui goi aduce jertfă lui Dumnezeu. În concluzie, Talmudul favorizează și îndeamnă pe evrei să acapareze întreg pământul prin mijloace mărșave. Furt, cămătărie, fraudă, jurământ fals. Talmudul învață pe evrei că aparțin unui neam ales și sunt chemați să supună pe toate celelalte popoare considerate a fi compuse din robi vite de muncă. Talmudul îndeamnă pe evrei la o ură oarbă față de toate celelalte neamuri, ură care poate ajunge chiar la comiterea crimelor rituale. Așa spune domnul Paulescu. Dacă am timp de Codreanu și cei 13 că au fost uciși în formă de scritură. În carte, și dacă o veți ați citit, da? Dar, face și trimitere la rabin, punctând unde spune rabinul cu tare ideile pe care dumneavoastră le-ați... Da. Mai dă și exemple de practici de omoruri rituale. Da. Deci destul de exemple. Da. Nu, e... Clar, da? Acum, ce trebuie recunoscut este că sionismul, care este în funcție naționalismul acesta șovin, este iudaismul talmudic transformat în naționalism șovin și care se folosește de religia mozaică în lupta lui pentru supremație. Se spune că aproape toți conducătorii sioniști sunt și au fost atei și de origine cazară. Asta scrie în faptul sionist domnul Ivor Benson, la pagina 25. Dacă tot ați pronunțat numele conducătorului cazar, Kagan, de exemplu, apropo de ce spuneți acum, știți cum îl cheamă pe soțul lui Victoria Nuland, al doilea nume, care are trei nume. Kagan. Numele din centru e Kagan. Da, mă rog, e clar, atunci are, se le întorc la origine, la obârșie. E ideologie, pe românești. Da. Naționalismul șovin operează în secret prin evrei din toate țările la care a găsit. Dacă aceea era o lege, să zicem, lege, zice, spirituală de credință, că halul este un fel de lege de guvernare, așa? Cum avem cu Constituție, un fel de Constituție halurilor. Comunitatea evrească e guvernată de Cahal, instituție atât de religioasă cât și politico-economică. Cahalul are, se compune din rabin sau haham și din slujbaș. Dintre acești slujbași se constituie tribunalul care judecă conflictele dintre evrei și care înlocuiește tribunalul statului. Instituțiile, așa, școlile talmudice. Cahalul are școli separate de școlile statului. În școli se învață Talmudul și codul Shulchan Aruch, care cuprinde legislația statului evreiesc. Cei care au absolvit școala au drept de vot în comunitatea evreiască. Există și o universitate talmudică în care hahamii învață pe evrei prin viu grai
unele părți ale cabanei care nu sunt scrise în Talmud și nu pot fi mărturisite. În privința proprietății, cahalul este bine organizat financiar. Se percep impozite pe chirii, veniturile sunt folosite de evrei pentru coruperea funcționarului statului, pentru ajutorarea patronilor evrei, pentru negustori pe a vinde mai ieftin și așa mai departe. Cahalul are autoritate absolută asupra evreilor. Pentru a-i constrânge să se supune, își folosesc mai multe mijloace de constrângere. Pierderea dreptului de vot, confiscarea averii sau excomunicarea, care este de două feluri. Pedepsit-o izolat 30 de zile, 60 de zile, sau prin moarte civilă. Cherem este exclus din comunitate și îi se sechestrează întreaga avere. Există și cahale superioare deasupra cahalelor elementare. Astfel, comunitatea evreilor din România este un cahal superior. Aceste asociații naționale, precum și ordinele Pnei Brist, loje exclus evrească, sunt unite într-o organizație secretă numită Alianța Israelită Universală, fondată chiar de evreul Cremieux la Paris, în anul 1860. Adevăratul scop acestei alianțe este prevăzut în cele 24 de rapoarte cunoscute sub numele de Protocoalele Înțelepților Sionului. Le-au modernizat cu protocoalele de la Toronto. De la Toronto? Da. Adică le-a mai... Odată la 50 de ani se adună și le modernizează și ori de câte ori este nevoie între cei 50 de ani. Bine, să știm și asta. Acestea sunt 24 de procese verbale care s-au enunțat, zicem, de către Cremieux și Montefiore la 1860 și la 1897, printr-un congres la Basel, în Elveția, au fost recunoscute. Este așa. Și voi spune câteva cuvinte ce însemnează aceste protocoale ale înțelepților Sionului. Cel care ne le-a dezvăluit de plinătate este domnul Ion Moța, cartea lui. Spune așa, aurul este puterea, cu el poți cumpăra conștiințe, poți fixa valoarea lucrurilor, faci împrumutul statelor cu dobânzi, având astfel acces la conducerea statului. Băncile, bursele, creditele guvernelor vor fi în mâinile noastre. Presa, învățământul, toate dirijate de noi, vor fi în mâinile noastre. Presa, învățământul, toate dirijate de noi, vor inocula în mintea lor tot ceea ce noi dorim. Susținând democrația, vă rog să fiți atenți. Vom diviza mulțimea în partide politice, creând discordie și subminând unitatea națională. Deci prin democrație și partide, multipartide, deci așa, se creează subminarea unității naționale. Vom provoca războaie între nații, intervenind pentru refacere cu oamenii noștri și banii noștri. Vom fermița marile domenii teritoriale în numele dreptății sociale. Vom încuraja proletariatul împotriva capitalismului. Vom ataca și vom bajocori preoții, distrugând religia, pentru a fi stăpân pe sufletul oamenilor. Sectele toate care au apărut sunt susținute în urmă de acestea. Vom monopoliza învățământul și vom face mințile copiilor după dorința noastră. Vom forma. Vom susține conducători politici în setea lor de navuțire și de sfârâu, punându-l la dispoziție bani femei pentru a deveni sclavii noștri. Prin cuvântul magic progres, vom ameți mințile oamenilor prin modă, concursuri, sport, cluburi de noapte, muzică ritmică. Vom cultiva sistematic spionajul și turnătoria. Persoanele publice, intelectual de vază, conducători spirituali, care pot avea o influență benefică asupra maselor,
vor fi denigrate, izolate sau chiar ucise. Voi aminti după aceea de ceva. Vom provoca și susține crizele economice pentru obligarea lor la împrumuturi din băncile noastre. Pe scurt, cam atât reprezintă, dar ceea ce a reprezentat, cum vedeți, ideile acestor cazare, să numim așa, a dus la formarea mai multor organizații secrete a masoneriei. Masoneria este poate mult mai veche decât apariția, zicem, a cazarilor pe în Europa ca un factor determinant, dar ei au monopolizat aceste organizații. Masoneria, dacă ne uităm la Constituția Lojii Mare Orient al Franței, ei spun așa, că francmasoneria este o instituție esențialmente filantropică, filozofică, progresistă, care are ca drept obiect căutarea adevărului, studiul moralei și practica solidarității. Ați înțeles ceva? Eu nu. Ea lucrează la ameliorarea materială și morală, precum și la perfecționarea intelectuală și socială a lumii. Căutarea adevărului. Care adevăr poate constitui o fundație să caute adevărul? O organizație. Pentru care adevărul vor? Francmasoneria se substituie religiei, științei istorice, justiției. Studiază morala. Păi există științe pentru morală, etică, psihologie, care trebuie să fie constituită într-o organizație pentru a o studia. Practica solidarității. Solidaritatea cui? A națiunilor, a claselor sociale. Exemplul solidarității există deja în creștinism. Propunând ca la solidarității, consideră religia creștină ca fiind inutilă. Iar deci această masonerie este ateie prin însăși constituția ei. Și apoi cere ca prin jurământ să se păstreze inviolabil secretul masonic. Păi de ce se păstreze dacă e filantropică? Ierarhizarea în grade și jurământ de obediență față de conducere înseamnă de fapt că ordinele primite sunt executate fără cârgnire, chiar dacă decizia contravine intereselor naționale sau statale. Oarecare teoretician al masoneriei spune că naționalitatea trebuie să se situeze sub revendicările umanității ca întreg. Adică ideea aceasta globalizării. La fel, Rockefeller, în 1962, se exprimă astfel. Statul, națiunea, e tot mai puțin capabilă să îndeplinească sarcinile politice internaționale. Această Constituție nu face altceva decât să ascundă un scop real, de aceea de a se organiza și de a avea cu totul altă menire decât cea pe care ei o prezintă. Despre masonerie s-a ocupat și mitropolitul Ireneu Mihălcescu și a făcut un studiu în 1938 și mai de curând acum în alt preasfințitul Nicolae, mitropolitul Ardealului. Și el spune așa, conducerea întregii francmasonerii de către evrei se realizează prin mijlocirea ordinului pur evreiesc Naibritz. Lojile acestui ordin împrăștiate în toată lumea sunt conduse de un comitet executiv din Chicago, lojile în care membrii sunt și creștini, totuși evrei sunt cei care sugerează și impun poruncile comitetului evreiesc la Chicago. Evreul Carpele spune, ideea francmasoniei zborând dintr-o necesitate internă a iudaismului.
Cuvintele și semnele de rituale sunt luate în limba ebraică, din limba ebraică. Revista francmasonică Simbolism, în iulie 1928, scrie: misiunea cea mai importantă a masoneriei este să glorifice rasa iudaică, care a păstrat nealterat conținutul dumnezeiesc al cunoașterii. Apoi, ea trebuie să sprijine rasa iudaică pentru a șterge granițele naționale. Revista masonică Simbolism, 1928. Prima formă de organizată de masonerie, cunoscută prin 1717 la Londra, Marea Lojă a Angliei. În 1723, Constituție masonică o face Anderson la Paris. Membrii sunt împărțiți în grade, ateliere, mă rog, fruntea lojii este un venerabil și se fac ritualuri cu jurăminte pe Biblie sau pe niște oseminte, craniu. În conducere sunt majoritatea evrei. În Frankfurt, la 1751, Karl Gottlieb înființează ritul scoțian, de care am fost și noi legați o vreme. 1735, Marea Lojă la Paris. Mormoni, Martorii Jehova, antropozofii sunt create de francmasonerie. Federația Mondială Baptistă are ca președinte pe Duc Macol, care e un mason din clubul Rotary. Iar domnul Carson este un mason președinte al Congresului Mondial al Metodiștilor. Mai important este faptul că în Bavaria apare Ordinul Iluminaților la 1776, care va avea un rol determinant atât în războiul de independență din America, cât și în Revoluția franceză la 1789. Cel care întemeiază Ordinul Iluminaților este Adam Weishaupt și care combate în ideea lor valorile tradiționale de lege, familie și de stat. Bernard Lazar spune că reforma și-a luat rădăcine din izvoarele ebraice. Luther ar fi fost influențat și el de Nicolae Lira, evreu, care îi transmite niște idei pentru a reforma Biserica Catolică. Toate lojile masonice conduse de evrei cu gradele cele mai înalte, masonii de orice naționalitate, constituie sursa cadrelor obediente care va pune în practică directivele ocultei mondiale. Războiul de independență în America. Încă în 1730 s-a înființat prima lojă masonică. Din cele 13 state care existau atunci, nu erau independente, depindeau de Marea Britanie, 10 guvernatori erau masoni. George Washington și Benjamin Franklin sunt masoni în loja Friedrichsburg din 1752. Cauzele ascunse ale războiului au fost schimbarea regalității cu un sistem republican, independent de metropolă, care să permită evreilor participarea la sfera politică și preluarea finanțelor prin bănci. Au fost alte cauze vizibile, sunt cele creșterea monopolului englez, taxe suplimentare pentru contribuția coloniștilor, la cheltuielile cauzate de războiul de 7 ani cu Franța, ale Angliei, și altele, cum a fost legea timbrului și coloniștii nu aveau reprezentanți în Parlament. Ce se întâmplă? La 16 decembrie 1773, Samuel Adams, mason, împreună cu 150 de tineri care s-au deghizat în indieni și au aruncat în mare 300 de lei cu ceai la Boston, pentru că trebuiau să plătească taxe pentru ei. Deci, prima diversiune, prima metodă de a
isca de a, de a produce o nemulțumire și o răzmeriță. 150 de tineri deghizați în indieni au aruncat în mare 300 de lei la Boston, cum se știe în, din istorie. Regele George al III-lea ordonă represiuni, blocajul porților, cheamă și niște germani care îi plătește și trimise că trupe. Coloniștii cer ajutor Franței, Spaniei și Olandii, care fiecare în acestea aveau niște interese. Franța mai vrea colonii în Canada, Spania în America de Sud, iar Olanda prin Extremul Orient. Washington formează o armată regulată, revoluționare emit propria bancnotă. Sunt confruntări armate, când unii, când ceilalți, mă rog, câștigă aceste, aceste lupte, dar trupele engleze până la unul capitulează în 1781. La 4 iulie 76 există o declarație de independență semnată, nu crea, așa, întomită de către Jefferson și mai mulți, așa, din cele 95 semnături, 22 aparțin masonilor. Ea conține principii, în special logii iluminaților. Această declarație de independență susținută de filozofii iluminați care erau atunci Voltaire, Diderot și Montesquieu. Iar la Paris, în 1791, când va apare revoluția aceasta, ideile acestora vor fi din nou puse pe tapet. Apare prima bancă privată a lui Alex Hamilton Rothschild, care ajunge ministru de finanțe și care imediat scoate în circulație bancnotele coloniștilor. Iar domnul Washington este mormântat după ritualul lojii masonice. După independența statelor, creează o criză economică, Congresul nu mai renoiește autorizația, iar domnul Rothschild din Anglia vrea chiar un război dintre Anglia și Statele Unite. Președintele Andrew Jackson e cât pe ce să fie asasinat, se creează o a doua bancă la insistențele acestui, în Anglia, o a doua bancă privată a lui Rothschild. Războiul de secesiune din 63-65. Băncile evreilor Rothschild acordă credit atât președintele Lincoln cu dobândă de 30%, iar alți bancheri evrei din Franța și Anglia, tot Rothschild, acordă credite Confederației Statelor din Sud. Lincoln nu plătește băncilor dobândă și emite o monedă națională cu care susține războiul. Pentru aceasta, în 1865, Lincoln este asasinat. Asasinul Wilkins este scos apoi din pușcărie și emigrat în Anglia ca un mason cum era. Iar moneda națională este scoasă din circulație. Acum, în 1913, printr-un șiretlic, Congresul American, cu numai 30% din participanți, în ajunul Crăciunului, aprobă înființarea Federal Reserve Bank, cu dreptul de a emite și a tipări banii Statelor Unite. Woodrow Wilson, președintele, aprobă. De atunci, Guvernul Statelor Unite se împrumută de la această bancă pentru nevoile bugetului, în schimbul unor polițe, garanții pe care Fed le încasează anual. În 1982, comunicatul Ministrului de Finanțe SUA sună astfel, că Guvernul are o datorie către Federația această de bănci de 1.070 de miliarde de dolari pentru care contribuabilul american plătește anual 105 miliarde de dolari. Pe bancheri nu-i costă decât hârtia, vopselele și procesul de imprimare al bancnotelor. Având sursa finanțelor, ei, bancherii evrei, pot avea oricând, crea oricând o criză economică mondială, lucru care l-au făcut în 29-32. Cei care dețin acțiunile acestei bănci și finanțe lumii sunt 8 bănci evreiești și din care apoi s-a constituit și Banca Mondială și FMI, Fondul Monetar Internațional. Care sunt băncile acestea?
Rothschild la Paris, Rothschild la Paris și Londra, Lazar Braze la Paris, Israel Moses Safe Bank în Italia, Wartburg la Amsterdam și la Hamburg, Lehman la New York, Kuhn Loeb la New York, Chase Manhattan la New York, Goldman Sachs Bank la New York. Toți președinții Statelor Unite au fost și sunt masoni, în afară de Lincoln și de John Kennedy, iar unii dintre ei, dacă nu au fost, au servit interesele forței oculte, cum se crede că este Ronald Reagan și Lyndon Johnson. Revoluția franceză este susținută și creată de către masonerie. Din ordinul iluminaților bavarezi, condus de evreul Moses Mendelssohn, care se stabilește următoarele principii: răsturnarea ordinei feudal-monarhice și instaurarea unei puteri burgheze care să asigure libertate și egalitate comunităților evreiești, preluarea finanțelor prin bănci private, abolirea proprietății funciare a nobilimii, liberul acces al evreilor la posturi de conducere politice și administrative, marginalizarea forței spirituale a Bisericii Catolice și subminarea armatei și școlii naționale. Evreii recunosc în protocoalele înțelepților Sionului, capitolul 3, că aduceți-vă aminte de Revoluția franceză, că secretele pregătirii ei au fost în întregime opera mâinilor noastre, recunoaște ei la 1860. Apoi, Ludovica al XVI este asasinat și, mă rog, și regina Maria Antoaneta, ca să nu pierdem prea multă vreme, au fost, dar diversiunea care s-a întâmplat la Boston, dacă vă amintiți, la 1770, 1779, așa, aceeași diversiune o aplică și aici. Au fost aduși criminali și tâlhari din sudul Franței și din Italia în primăvara 1789. Aceștia sileau pe cetățeni să se revolte și să strige moarte regelui, moarte nobililor. I-au dat asalt Bastiliei, susținând minciuna că în cetate s-ar afla arme. Minciuna asta o mai întâlnim noi în decursul istoriei. Cu războiul din Golf, da, mă rog, și cu tovarășul Iliescu, da, la Minariadă, în piața Universității. Nu am găsit decât 7 deținuți. Lucrurile se precipită, se încovacă treisterea, Iacobinii au puterea, Marina Adunare Națională decretează abolirea privilegiilor feudale ale nobililor și creierilor, și apoi, ceva deosebit, este separarea bisericii de stat, iar clerul este subordonat puterii de stat. Episcopi, preoți erau numiți numai de către guvern. În 21 ianuarie, regele Ludovic este ghilotinat și în 17 septembrie 1793, regina Maria Antoaneta. Liderii Revoluției sunt toți masoni, cu excepția lui Robespierre. Ei expun declarația drepturilor omului și al cetățeanului, astfel că Franța devine republică, este împotriva absolutismului, dreptul natural al individului și rațiunea înaintea religiei. În discursul din Adunarea Națională Franceză din 12 august 1792 se spune: în sfârșit am reușit, întreaga Franță a devenit o mare lojă masonică, în curând întreg univers va fi cu noi. Adam Weishaupt, întemeitorul lojii oculte a iluminaților din Bavaria, explică până la urmă ce trebuie înțeles prin cuvinte libertate, egalitate, fraternitate, cu care au zăpăcit ca un slogan de așa și au agitat masele în Revoluția franceză. Libertatea, spune dânsul, înseamnă independența fără limite,
sustragerea noastră față de orice autoritate, nerecunoașterea nici a unei voințe, nici a unui rege, nici a unui papă, nici măcar a lui Dumnezeu. Independența totală față de cer și de pământ, emanciparea omului, cu această pârghie vom distruge religia și legătura omului cu Dumnezeu. Ce însemnează egalitate? Aceasta însemnează expropiere, abolirea dreptului ereditar. Cu ajutorul acestei pârghii, speculând lăcomia umană, vom face să dispară aristocrația. Ce este fraternitatea? Înseamnă fraternitate în interiorul frăției francmasonice pentru a constitui un stat în stat prin mijloace independente și necunoscute statului, un stat superior statului și un stat împotriva statului. Deci asta era, de fapt, înțelesul sloganului de libertate, egalitate, fraternitate. După Revoluția franceză, Napoleon refuză să împrumute bani la evrei și îngrădește accesul la conducerea lor. Dar știți că a existat rădarea la Waterloo al generalului francez Grouchy și astfel el este învins, Wellington câștigă bătălia. Domnul Rothschild se afla și el prezent acolo și cu o mare viteză, cu mare iuțeală ajunge la Londra și răspândește zvonul că englezii au fost învinși. Acțiunile băncilor și a corporațiilor se prăbușesc, roșii le cumpără la un preț de nimic, a doua zi se află vestea victoriei lui Wellington și acțiunile cresc valoarea lor de zeci de ori. Rothschild câștigă dintr-o lovitură 10 milioane de lire sterline și își întemeiază un imperiu bancar în 5 capitale a Europei prin cei 5 fii ai săi. Stăpânind ocult sau direct Franța după epoca napoleoniană, evreimea o transformă într-un stat decadent, corupt, placă turnantă a comerțului cu droguri și prostituții. Republica franceză democrată va începe a fi condusă de evrei. Astfel că, în războiul cu Germania între 1870-71, cel care era ministru de finanțe era Crémieux, mare maestru al logii guvernului, maestru al logii Orientului și al alianței izraelite universale. Sigur, aceasta a dus la dezastru Franței, iar și Napoleon al III-lea este capturat, evreii devin stăpâni pe politica și în economia țării. Se formează, dacă amintiți, un început de stat comunist, un fel de experiență, Comuna din Paris, la 1871. Isaac Blumhel, un evreu francez, spune în anul 1913: Franța este astăzi spada și scudul lui Israel, poporul francez este o vită ușor de mulți, muncitor, umil față de stăpânii săi. În sfârșit, poporul evreu este stăpânul Franței, Dumnezeu ne-a dat Franța pentru a face din ea pământ de belșug și pe francezi să-i facem sclavi. Voința lui Iehova s-a împlinit, suntem rasa superioară. Deci, și în 1781 sau 82, ați amintit, în Parlament au spus evreu același lucru și acesta spune în anul 1913. Revoluția rusă. Instaurarea comunismului rusă s-a făcut după un plan, planul Marburg, finanțat de bancherii evrei americani. Între 1900 și 1902, 10.000 de persoane au fost instruite în Statele Unite ca revoluționari pentru a răspândi teroarea Rusiei și a înlătura pe țarul Nicolae al II-lea. Aceste acțiuni au fost susținute de miliardarul Iacob Schiff, evreu, care va fi mai apoi socrul lui Trotsky, Leon Bronstein. Revoluția din 1905 a fost condusă de Trotsky, iar la 1 septembrie 1911, la al doilea congres al Internaționalii Socialiste de la Copenhaga, organizată de Walter Rathenau și de loja Knight Britz,
lige exclusive evrească au participat. Deci în 1911, la un congres internațional socialist, participă Karl Liebknecht, Rosa Luxemburg, pe care vom auzi, ei vor încerca organizarea unei forțe comuniste în Germania, Bavaria. Lenin, Trotsky, Clemenceau și Rathenau. Deci ea ca din 1911 se punea la cale ceva împotriva Imperiului Țarist. Trotsky, membru din loja Knight Britz, se află în 1917 în America, Trotsky, de unde ajutat de socrul său, Iacob Schiff, pleacă în Rusia cu vasul acestuia personal, versul particular, împreună cu evrei revoluționari pregătiți pentru revoluție. Planul masonic de a promova revoluția în Rusia și a distruge absolutismul țarist a fost încredințat lui Lenin, Ulianov, și al lui Sverdlov, care e tot evreu, la Viena în 1915. Ei au fost transportați prin Germania într-un vagon sigilat, împreună cu alți 100 de evrei revoluționari, până la Petrograd. Țelul revoluționar era de a asasina familia Romanov. Sunt dovezi și mărturii sub jurământ că țarul și familia lui nu au fost asasinați de ruși, ci de evrei revoluționari trimiși de masoni. Cu o săptămână, două înainte de a fi uciși, garda care îi păzea, a fost schimbată de către acești revoluționari. Deci sunt dovezi și mărturii sub jurământ că țarul a fost omorât de aceștia și au fost împușcați la ordinul lui Lenin și al lui Sverdlov și familia lui întreagă. Ce ne spune domnul Ivor Benson în Faptul Sionist? În cartea ce e de acolo. N-a existat o revoluție bolșevică. Ceea ce s-a petrecut în Rusia a fost războiul naționaliștilor evrei împotriva orânduirii absolutiste țariste. Cum s-au petrecut lucrurile? Simplu. În urma asaltului palatului la Petrograd din februarie, țarul abdică. Prințul Lev este prim-ministru, se convoacă Duma, adică un fel de parlament în care președinte era Ciano, dar care nu voia abolirea monarhiei. Duma, sprijinită de niște grupări socialiste ruse, vor să facă niște legi, niște reforme în țară, să desfințând întregul regim. Dar s-a trezit acest parlament cu putere, adică menșevici și bolșevici, dacă se aude și ăștia, bolșevici, nu? S-au trezit cu puterea că era concentrată în mâinile unei minorități evreiești naționaliste perfect organizată și finanțată în abundență de peste hotare. Evreul Lenin, mason în gradul 31 în loja de la Paris, 9 surori și membru al lojii Knight Britz, are misiunea de a pune mâna pe putere în numele unui partid comunist. În fruntea partidului vor fi Lenin, Trotsky, Zinoviev, Kamenev, toți evrei. Dacă Duma confiscă averile averilor, atunci comuniștii pun una pe putere și se instituie teroarea prin Ceca și prin soviete de muncitori și soldați, o anarhie care duce la asasinarea, o stare de haos. Noul stat sovietic are în conducerea Partidului Bolșevic, din 556 de membri, 459 de evrei. Banca Lev din Suedia subvenționează pe revoluționari cu 50 de milioane de dolari. Se instaurează dictatura proletariatului. Între 1917 și 1923 au fost uciși 25 de episcopi, 1215 preoți, 6000 de profesori, 8800 de medici, 54000 de ofițeri, 260000 de soldați, 10500 de polițiști, 40000 de jandarmi, 20000 de funcționari, 345000 de intelectuali, 815000 de țărani și 192000 de muncitori. Dar nu a fost distrusă nicio sinagogă.
bisericile au fost distruse, făcute grajduri, făcute depozite, dar nicio sinagogă n-a fost distrusă. Ajutorul dat de revoluționarii de către magnații din America a trebuit însă să fie compensat prin încheierea unor contracte avantajoase al noului regim comunist de acolo, cu General Electric, DuPont, Westinghouse, Schultz, Standard Oil Company, Harriman și așa mai departe. La 31 octombrie 1918 se întâmplă în Ungaria că contele Tisa este asasinat de către un evreu. La Moscova sosesc evrei Bela Kun, Aron Kun, Samuel Tibor și înființează Partidul Comunist. Lenin i-a spus lui Bela Kun că îl va ajuta printr-o intervenție în România, pe la Nistru, cu un atac pe la România, pe la Nistru, lucruri care nu s-au întâmplat. Bela Kun stoarce la populație 3 milioane de coroane, iar o bandă de tineri evrei într-un tren al morții ucid și distrug tot ce întâlnesc în cale timp de 134 de zile. Bela Kun fuge în Rusia, România intervine, după cum știți, ajunge la Budapesta și se pune capăt revoluției comuniste ungare. Primul război mondial a fost cauze vizibile ale conflagrației, anume o rivalitate în supremația politică, militară și colonială între marile puteri. Iar Imperiul Austro-Ungaric, multinațional, era stăpân pe mai multe națiuni care, sigur că nu puteau fi stăpânite. Iar Bosnia fusese cucerită în 1908. Franța revendica la rândul ei teritoriul Alsacia și Lorena. Iar Rusia avea în tendințele ei de expansiune către popoarele balcanice slave. Cauza ascunsă a războiului mondial a fost urmărirea de către forțele masonice oculte de a distruge imperiile austro-ungare, rus, german și turc, absolutiste și înlocuite cu o rânduiri democratice în care evreii vor putea avea drepturi depline și puterea de decizie și înființarea unui stat Israel. Deci, una din cauzele ascunse sau motivele pentru care s-a purtat primul război mondial, s-a iscat, a fost înființarea unui stat Israel. Cum s-a produs această scânteie sau cum s-a produs războiul? Gavrilo Princip, membru al lojii masonici din Sarajevo, împreună cu ceilalți din gruparea secret sârbă Mâna Neagră, îl asasinează pe arhiducele Franz Ferdinand și pe soția sa, Sofia, la Sarajevo. Franz Ferdinand dă un ultimatum sârbilor, Rusia face mobilizare, Germania obligată să intre alături de Austro-Ungaria, declară război Rusiei, apoi Franței și invadează Belgia. Anglia declară și ea război cu Germania și așa începe conflictul mondial din 1916. Ceea ce mai trebuie știut este că noi am avut câțiva oameni de seamă și am reușit să păstrăm neutralitatea timp de 2 ani. În 1915 se face o înțelegere secretă între Rusia țaristă, Anglia și Franța, rușii cerând Constantinopolul și bazinul Mării Negre, Dardanele. Anglia și Franța le promite și lor, așa cum ne-a promis și nouă în 1914, ca să intrăm în război, teritoriile Bucovina și Basarabia. Deci promite și rușii și nouă. Dar, din fericire, Revoluția rusă a spulberat visul țarist. Altă mărșăvie. Acordul secret ruso-german. Știți că rușii până la urmă au făcut pace la Brest-Litovsk după ce au cucerit mare puterea comuniștilor. Dar ei au făcut un pact ruso-german astfel încât dacă România intră în război alături de Antantă franco-engleză,
Rusia iese din coaliție, declară război României, iar Moldova să fie luată de Rusia și două treimi din Dobrogea, Muntenia să fie Austro-Ungarie, iar o treime din Dobrogea să o preia Bulgaria. Deci ia ca ruși un bloc pe două cremi. Acest lucru se verifică atunci la 15 august, când declarăm noi război. Rușii opresc ofensiva în nord, unde ar fi trebuit să colaboreze împreună cu noi. Ei opresc ofensiva. Iar turcii și bulgarii, care au respins trupele aliate la Salonic, pătrund și cuceresc Dobrogea, noi fiind mai slab dotați, să zicem așa, și cu armată de rezerviști, suferim o înfrângere cumplită la Turtucaia. Dezastrul la Turtucaia a fost, până la urmă, o trădare. Pentru că generalul Aslan, comandantul trupelor române din Dobrogea, cât și generalul Iliescu, șeful său de mare stat major, își aveau comandamentul la Jockey Club în București și jucau cărți. Cel care știe mai bine ce dezastru s-a întâmplat la Turtucaia este domnul George Topârceanu, care a fost și el prezent și scrie în amintirile sale la Turtucaia ce dezastru și cum s-a petrecut lucrul. Apoi, sigur că războiul a luat o altă întorsătură, noi s-au retras în Moldova, a fost pacea de la București, pe care regele nu a semnat-o. După aceea, ofensiva salonică a celor două, Angliei și a Franței, face ca trupele din Germania să se retragă și Bulgaria. Noi pătrundem în București, regele Ferdinand în București, la 18 noiembrie, și ni se recunoaște apoi Basarabia și Bucovina și alipirea la România, Transilvania, mai târziu. Aceasta ca un fel de miracol, ca știu, ca o dar în partea de Dumnezeu, atunci când mai mulți se ceartă între ei, cel altul câștigă. Noi am avut de câștigat, reușind să împlinim România mare. Interesant este că în primul război mondial, Germania, la un moment dat, la sfârșitul anului 1916, era oarecum victorioasă. Știți că la noi a făcut pace la Buftea, în vest nu prea aveau ei succes, dar englezii erau gata, erau dispuși să facă o pace. Germania, deci, oferă Marii Britanii în octombrie 1916 condiții de pace extrem de avantajoase. Dar sioniștii din Germania și din Anglia au împiedicat încheierea acestei păci, propunând englezilor să continue, pentru că ei vor determina Statele Unite să intre în război alături de ei și vor obține victoria. Cum s-a întâmplat asta? Printre ea și printr-o diversiune. Transatlanticul, pachebotul Louisiana de la New York, mergând spre Liverpool, a fost torpilat de către un submarin german. Vasul trebuia să fie escortat, dar nu a fost. Legăturile radio au fost codate și nu s-au putut întreține. Ea a continuat cursa neînsoțită. Capitanul Down al acesta a fost încunoștințat și s-a oprit la New York și nu a condus vasul. A fost înlocuit. Ambasada Germaniei din la Washington a avertizat prin presă pericolul călătoriei cu Louisiana, pentru că nava care aborează statul Marii Britanii este susceptibilă de a fi distrusă. Erau ceva marmen la bord, dar nu pentru asta a fost, să zicem, lovită. Din cei 1962 de pasageri,
n-au supraviețuit decât 764. Iar președintele Wilson este astfel silit să declare război Germaniei. Un ofițer britanic informat, Patrick Beasley, care a studiat acest lucru, spune, a existat o conspirație pe misiunea expresă a domnului Winston Churchill, care era atunci mare comandant marina britanică. Și anume, autoritatea navală a știut din submarinul german, nu s-a acordat o escortă, deși existau în portul Liverpool 3 distrugătoare și s-a ordonat să reducă viteza în zona de război. S-a scufundat deci Lusitania, iar americanii, pe acest considerent, au declarat război Germaniei, care a dus la înfrângerea ei. Acum, conferința la Paris, în această întâlnire a fost condusă în umbră de către consilierii secreți evrei a celor trei mari puteri. Consilierul președintelui Statelor Unite era bancherul evreu Bernard Baruch, consilierul prim-ministru Angliei era Philip Sasson, membru al familiei Rothschild, iar al prim-ministrului Franței Georges Clemenceau era bancherul Ieroboam Rothschild. După cum știm, la consfătuirea de la Yalta, atât Roosevelt avea și el niște consilieri tot evrei. Manipularea conferinței de pace la Paris de către evrei nu era îndreptățită doar împotriva Germaniei, ci și împotriva întregii civilizații creștine. În urma conferinței de la Paris s-a înființat structura suprastatală mondială Liga Națiunilor. Autorul ei a fost Mandelhaus, Ieroboam Rothschild, care a înființat apoi Consiliul pentru Relații Externe, CFR, una dintre cele mai puternice organizații secrete condusă de evrei și care susține încă din 1922 ideea unui guvern mondial. Pentru că ceea ce am spus până acum trebuie cumva și dovedit, am aici discursul lui Benjamin Friedman, consilierul președintele Wilson, care nu știu ce s-a întâmplat cu el, de a veni mintea la cap și în 1961, la adânci bătrânețe, a ținut o cuvântare în fața, sau a scris la un ziar în America. Acest Benjamin Friedman a lucrat alături de Bernard Baruch, de Samuel Untermyer, de Woodrow Wilson, a fost consilierul lui, de Franklin Roosevelt, de Joseph Kennedy și chiar de John Kennedy și multe alte personalități. Deci trebuie crezut că el e un om de mare influență. Ce spune el în 1961 despre primul război mondial? Sioniștii și coreligionarii lor conduc Statele Unite. Războiul din primul război mondial s-a purtat într-o tabără de către Marea Britanie, Franța și Rusia, iar în cealaltă tabără Germania, Austro-Ungaria și Turcia. După 2 ani, Germania practic câștigase războiul, ceea ce am amintit înainte. Marea Britanie rămăsese fără muniții și puține alimente. Franța a pierdut peste 600.000 de soldați pe râul Somme și la Verdun. Rușii nu mai voiau să lupte. Germania oferea Angliei condiții extrem de favorabile de pace pe care englezii doreau să le accepte. Sioniștii din Germania au mers la ministrul război britanic și i-au spus că mai poate câștiga războiul deoarece ei garantează intrarea Statelor Unite ca aliați. Dorim în schimb să ne dați Palestina. După târgul făcut cu englezii, toate ziarele din SUA care și-au schimbat atitudinea, deși erau pro-germane. Și după
cu fundarea lui Ziani, deci după așa, Statele Unite au fost obligate să intre alături de aliați. America nu avea niciun interes în acest război. Dar după intrarea acestei alături de Anglia și Franța, evreii au cerut o chitanță de garanție englezilor. Declarația Balfour se numește. Această declarație Balfour le cere ca să li se dea Palestina. În conferința de pace la Paris, în delegația SUA, erau peste 117 de evrei condusă de Bernard Baruch. Evreii au arătat din prostia lor la conferința de pace, au arătat declarația Balfour. Iar germanii au înțeles că atunci cine i-a trădat și motivul pentru care ei au fost învinși. Evreii din Germania aveau toate drepturile și dețineau companii, industrii, bănci și linii maritime. Chiar după Revoluție 1905, mulți evrei s-au refugiat în Germania. Chiar evreii Rosa Luxemburg, mă rog, au preluat puterea în ban, dar, așa, evreii Rosa Luxemburg și Karl Liebknecht au vrut să ia puterea, mă rog, în Bavaria, sub un steag comunist. Lucruri care nu au putut să facă. După anihilarea comuniștilor, germanii au înlăturat pe evrei din structurile administrativ-sociale. Dar, pentru aceasta, în 1933, un congresul sionist de la Amsterdam amenință pe Hitler să redea evreilor posturile ce le-au avut, chiar dacă sunt comuniști sau nu. Samuel Untermeyer, președintele Congresului, se duce în Statele Unite la postul de radio CBC și spune: evreii lumii declară azi război sfânt împotriva Germaniei, îl vom înfometa, îi vom preda și vom organiza un boicot mondial împotriva lor și aceasta îi va distruge. Deci în 1933 îi hotărau că pe Hitler, mă rog, sau regimul german să fie distrus. Tot în 1933, Delano Roosevelt, care a venit la putere și care era mare mason de nu știu ce ordin, a recunoscut Uniunea Sovietică, primul. Ce spune până la urmă domnul Benjamin Friedman? Că, deci, de cât de mult ne putem baza noi pe loialitatea evreilor? Fără îndoială, noi americanii vom avea acea soartă pe care au avut-o germanii și în aceleași motive. Al doilea război mondial. Criza economică din 1929-1932 a fost provocată. Președintele Băncii Angliei se întâlnește cu Andrew Mellon, primul ministru din Statele Unite, și imediat după aceea Federal Bank crește dobânda. Toți cei inițiați de acolo și-au vândut acțiuni la bursă și au cumpărat aur. Se produce devalorizarea efectelor de bancă, faliment, stagnare economice, șomaj. Dar în Germania se formează un cartel industrial internațional, IG Farben Industrie, cu filiala 93 de țări, cu capitalul lui Rockefeller, care îl susține pe Hitler financiar. În 1932-1933. Baruch Rothschild, altă idee. Conform declarației Balfour, Baruch Rothschild îl convinge pe Winston Churchill, ce post îndeplinea el atunci, ce funcție îndeplinea, să retragă trupele engleze din Palestina în 23 mai 1939, unde se vor duce evrei și vor cumpăra pământ, formând mici enclave în statul arab-palestinian. Altă trădare. Hitler nu dorea război cu Anglia. Retragerea de Dunkerque ne este edificatoare. George Earle, ambasadorul englez
la Sofia, a fost contactat de șeful Serviciului de Informații German în anul 1943, comunicându-i că Hitler dorește să capituleze dacă se dă posibilitatea armatei sale să se retragă. Von Papen, care era ambasadorul german la Istanbul, i-a transmis același lucru lui George Earl, ca mesaj oficial. Earl trimise la Washington această propunere de 3 ori, dar Roosevelt nu răspunde la niciuna. Mare ocultă, care conducea destinele Americii pe președintele ei, nu dorea o capitulare a Germaniei în 1943, ci o distrugere totală. Totodată inițiază un ajutor masiv în armament și material de război Uniunii Sovietice prin așa zis contractul de împrumut și închiriere, care a dus la capitularea necondiționată a Germaniei și distrugerea economică a țării. Războiul al doilea mondial a costat viața 30 de milioane de oameni și a dus statele din estul Europei sub dictatura comunistă a Kremlinului. Pentru a antrena Statele Unite într-un război cu Germania, se recurge iarăși la o diversiune. Roosevelt trimite un ultimatum Japoniei să se retragă din teritoriile ocupate, asta se întâmpla în anul 1941, în septembrie, octombrie. Condițiile impuse impune și un embargo al petrolului. Condițiile impuse nu puteau fi acceptate într-un timp scurt. Încă din septembrie 1941, CIA descifrase planul de atac al japonezilor. Serviciul secret britanic comunică la Washington eventualitatea unui atac surprinzător al japonezilor. Roosevelt și Harriman, ministrul apărării, nu iau nicio măsură. Nu anunță comandamentul flotei din Hawaii. Ambasadorul Japoniei se duce cu declarație de război la Washington și nu este primit. Singura măsură preventivă care a fost a lor a fost ordin de manevrare, de manevră a celor 3 portavioane Lexington, Enterprise și Saratoga, care nu s-au aflat la Pearl Harbor când avioane japoneze au atacat escadrele militare americane. Rezultatul? 2500 de morți. Deci ei știau și n-au anunțat acest lucru. Ambasadorul japonez e primit după ora atacului, astfel încât ei găsesc motivul că a fost un atac banditesc și intră în război în Pacific, care a costat sute de mii de vieți. Din acest măcel cumplit au fost corporațiile evreiești, au câștigat enorm materia de război, hrană, petrol și băncile care au subvenționat efortul financiar. Așadar, mare ocultă evrească a manipulat opinia publică prin scufundarea vasului Louisiana și, cum vedeți și aici, cu atacul la Pearl Harbor, prin sacrificarea mii de vieți, numai pentru că aș realiza scopul lor. Sigur că odată cu declararea război Japoniei în 1941, a trebuit America să declare război și Germania, pentru că Japonia cu Germania formau axa Roma, Berlin, Tokyo. În martie 1945, guvernul militar japonez propune capitularea și încetarea ostilităților. Roosevelt nu dă niciun răspuns. În schimb, ordonă bombardarea capitalei Tokyo, unde au murit mii de oameni nevinovați, și fabricarea bombei atomice. Truman, iar un mare mason, ordonă bombardarea Hiroshimei și orașului Nagasaki, unde peste 60.000 de oameni mor nevinovați într-o clipită și alte 10.000 sunt iradiați și vor muri ulterior.
războiul, al doilea război mondial, a distrus vechea societate, a apărut o nouă moralitate, un libertinaj și o democrație, în paranteză, lipsită de principii etice. Bancherii evrei dominau atât America cât și Europa de Vest. În 1945 se înființează Organizația Națiunilor Unite, clădită pe un teren oferit de Rockefeller. Fondatorii ONU au fost 47 de membri al CFR-ului, adică Consiliul Afacerilor Străine, care este cea mai mare lojă masonică din lume. N-a fost de ajuns. Se inventează războiul rece, în care SUA, URSS, statele Europei cheltuiesc enorm pentru armare. Acum, vă rog să fiți atenți. Pe 29 noiembrie 1947, Organizația Națiunilor Unite hotărăște împărțirea Palestinei în două. Cu ce drept? Jumătate să fie evrească și jumătate ale palestinilor. Menachem Begin, Itzhak Shamir au bandele lor de tineri evrei instruiți și ucid fără discriminare pe palestinieni. Distrug zona care este atribuită lor, distrug. Se declară la 14 mai 1948 independența Israelului. Palestinienii sunt alungați, măcelăriți, bombardați pentru a părăsi și zona lor din Palestina. Exact cu ca și în povestea aceea cu Ariciu și Sobolul, dacă știți, nu? În grioare să nu. Ariciu a pădurus în cap în cuibul Sobolului și a zis să stea și el într-un colț apă. Și pomul s-a întins și l-a dat afară. Apar după aceea societăți secrete, ca fiind cele mai importante și puternice organizații masonice, care, coordonate de un grup de iluminați, urmăresc același scop, noua ordine mondială. Astfel apare CFR-ul, cum am zis, Consiliul pentru Relații Externe, Comisia Trilaterală cu putere de decizie, Națiunile Unite, Institutul Royal de Afaceri, Grupul Bilderberg, ființat de prințul Bernard al Olandei la 1954. Are trei comitete de câte 13 membri de industriași, bancheri și oameni de stat. Grupul Bilderberg are scop război informațional pentru manipularea opiniei publice în vederea pregătirii psihologice pentru noua ordine mondială. Grupul de la Roma, propaganda DUE, în care face parte și Berlusconi. Cuprinde propaganda DUE și mafia, comerțul cu droguri, atacuri teroriste, datorită căreia acestei propagande au murit Aldo Moro și Olaf Palme, dacă știi, prim-ministrul Suediei și al Italiei. Strategia iluminaților era bazată pe niște principii logice, și anume, dacă în primul război mondial, ca teză era socotită monarhia, antiteză fiind republica, apoi ei au reușit, prin sinteză, să înființeze Liga Națiunilor. Dacă în al doilea război mondial teza era comunismul, antiteza era fascismul, sinteza pe care ei au construit-o a fost Organizația Națiunilor Unite. În mileniul al treilea, dacă teza este capitalismul și antiteza este naționalismul, sinteza este noua ordine mondială. Iar e important să vă spun că în 1952 s-a format o alianță secretă între iluminați și Vatican și francmasonerie. Deși în 1739 Papa Clement al XII-lea a excomunicat pe orice prelat catolic înscris în masonerie, iar în 1884 Papa Leon al XIII-lea interzice printr-o proclamație același lucru, atenție, vă rog,
În noiembrie 1983, Papa Ioan Paul al II-lea, pe numele lui Katz, retrage toate interzicțiile privitoare la aderarea credincioșilor catolici și a clerului în loji masonice. El însuși se spune că a fost mason în loja Opus Dei, iar Banca Vaticanului oferă 2 milioane de dolari pentru arme oferite Croației în războiul din Iugoslavia. Iar în 16 august 1991, Papa Ioan Paul al II-lea se întâlnește cu cardinalii unguri la Peci și le spune: vă asigur că împărtășesc aspirațiile voastre, voi veni să vă văd în Croația. Adică Ungaria să cucerească Croația. S-a întâmplat ceva. S-a atins un cap. Acum se aude? Da. Au mai fost războaie francmasonice, cele din Coreea. Interesant este că John Kennedy pune capăt războiului din Coreea și introduce în circulație bilete de valoare cu acoperire în argint, ca să nu fie în aur pe care îl stocase în Federal Bank. Pentru aceste măsuri, el este asasinat în 1963, noiembrie. Apare și războiul din Vietnam. Acolo, sigur, urmăreau doar bogățiile naturale pe care le-au pierdut francezii. Războiul din Golf, iarăși o stratagemă, o minciună. Diversiunea pentru a începe războiul din Golf a fost astfel. S-a pregătit s-au pregătit din umbră atacul terorist. A fost cunoscut acest atac și acțiunea a fost ajutată de către din umbră asupra blocurilor gemeni. S-a pregătit astfel intervenția armată din Kuwait. Cele două care au pătruns în gemeni erau cunoscute. Această acțiune a fost susținută și, mă rog, cei care au făcut asta. Și mai mult decât atât, se poate observa, dacă mai revedeți o dată aceste imagini, că înainte de a ajunge avionul și a lovi al doilea bloc gemenii, apare o explozie în partea cealaltă. Pentru a pregăti intervenția armată în Kuwait. De altfel, cu mult înainte, Ronald Reagan a permis dotarea armatei lui Saddam Hussein, i-a dat arme. Iar ambasadorul April Gaspi îl convinge pe Hussein să înceapă războiul. Pentru a manipula opinia publică, George Bush declară prezența unor arme chimice, dacă vă amintiți, în Irak, pe care nu s-au găsit. Acolo sunt masacrați peste 100.000 soldați când începe furtuna deșertului, războiul din Golf 1991. Pentru că să nu credeți că eu fabulez aici, secretele lui Pavel Coruț îi amintește imediat după distrugerea acestor două gemeni cui se datorează acest lucru. Și a apărut și la televiziune, dar la Diaconescu, cu această idee. Deci el spune că toate aceasta a fost o manevră din umbră tocmai pentru a determina America, opinia publică, să pornească un război în Golf și să se inventeze de atunci noțiunea de terorist. Terorist. Pentru unii terorist, pentru alții eroi. Da, mă rog, terorist, da. Teroriști, deci acestea au avut niște
Da. Nu i-a întrebat nimeni de dacă vor, de ce fac așa acest lucru. Atât vreau să mai amintesc ca să încheiem partea aceasta. Am spus că George Bush declară prezența unor arme chimice în Irak, suma sacrat și pornește războiul în gol. Foarte interesant este ideea aceasta pe care și însăși Iver Benson, factorul sionist, o menționează, și anume. Președintele Consiliului Congresul Mondial al Evreimilor și al Organizației Uniste Mondiale scrie o carte, Paradoxul Evreiesc, în care amintește că evreii sunt cel mai separatist popor, convingerea că ei sunt poporul ales este baza religiei lor. Domnul Goldman nu menționează însă că majoritatea celor care se consideră azi evrei n-au fost nici când aleși al lui Iehova, n-au de-a face cu evrei din Vechiul Testament, fiind descendenți direct al unui popor turco-mongol din sudul Rusiei, cazari convertiți la iudeism în secolul VIII. Evreii formează un popor șovin, naționalist și extrem de rasist. Ei au învățat din Talmud să-și păstreze unitatea și coeziunea, deși sunt răspândiți în toată lumea. Iarăși o idee care trebuie reținută. Domnul Sir Arthur Gate precizează că există un paradox al naționalismului evreu în competiții cu restul lumii. Vă rog să rețineți. Paradoxul naționalismului evrei în competiții cu restul lumii. Și anume, el are un dublu cod etic. Unul este pentru ei evrei, codul etic, și unul este pentru ceilalți. Deci evreul când se comportă față de ceilalți are un anumit cod etic și față de lui are un alt cod etic. În România, istoria evreilor în țările noastre de Nicolae Iorga spune că a ajuns în anul 1600 fără a găsi mențiunea unui singur element evreiesc în părțile noastre. Două organizații evrei se implică direct și activ în obținerea de drepturi de evrei care invadaseră Principatele Unite. În altul ordin, Knight Britt, înființat la New York în 1843, care însemnează fie alianții, și Alianța Israelită Universală, înființată în 1860 la Paris, de către Adolf Isaac Camus. După războiul, după 1866 și războiul pentru independența noastră, domnul Crebiu vine la Paris în Camera Deputaților oferind suma de 25 de milioane de franci pentru ca noua Constituție să se prevadă un articol favorabil în cetățenirea evreilor infiltrați în cele două principate. Deși învingători în Balcan, alături de ruși în 1877-1878, război cu turci, românii au fost blocați de evrei în recunoașterea independenței principatelor române. Dacă ați auzit de Leon Gambetta, Manson, care, mă rog, în 1871 a trebuit să părăsească, mă rog, până la urmă Franța, trimite o scrisoare guvernului român și spune așa, Franța nu va recunoaște independența țării voastre, fără ca voi să fie recunoscut drepturile civile tuturor evreilor, fără nicio distinție. Mihai Eminescu s-a implicat și el ca redactor al ziarului Timpul în campania de presă împotriva modificării Constituției. Pentru aceasta, el a fost ucis, asasinat. Imperiul Austro-Ungar, prin diplomație, se în acord cu lojile masonice, pune la cale uciderea lui Eminescu. Cei care
Așa. Petre Car, membru al lojii masonice Steaua României, alături de Titu Maiorescu, Alexandru Șuțu, Teodor Osete, se vor ocupa de lichidarea poetului. El, în afară de faptul că nu susțineau pe evrei și le-a spus că nu au niciun drept ca să obțină cetățenia noastră, el mai dezvăluie și afacerea Varșavski a unui evreu care, bancher, intendent al armatei ruse, cumpărase alimente cu prețuri mici în România și le vindeau cu suprapreț armatei țariste, dreptul acesta de a cumpăra fiind în contra unei mite substanțiale. Deci găsește în conducerea țării noastre acest lucru. Și atunci el a fost suprimat. În 28 iunie, gazda poetului, scrie Titu Maiorescu, e internat la Alexandru Șuțu și dă un diagnostic fals de alcoolism și sifilis. Și se fac injecții cu mercur. Pentru a liniști spirit, Maiorescu apoi îl trimite pe Ionescu la Viena, unde medicii venești îi dau diagnosticul de psihoză, maniaco-depresivă, nici de cum de sifilis. Și mercurul nu era un tratament potrivit. După lungă ședere la Iași, tratat de evreul Isaac, el este internat din nou în spitalul Șuțu și e lovit cu un bolovan în cap de către un bolnav și omorât la 15 iunie 1888. Mai întâlnim noi în anul 1987 așa ceva. Domnul inginer Nicolae Ursu a fost omorât în pușcărie, lovit cu un bolovan în cap. Răscoarea țăranilor din secolul al XIX se datorează tocmai evreimii Cazare din Moldova, devenită stăpână pe averea imobiliară, pământ prin intermediul instrumentului decretat bancar de bancași. Fischer, Kalman, Freum, toți aceștia exploatau pământul arabil. Fischer avea 237.863 de hectare, iazuri, pășuni, 79 de comune rurale, iar țăranii erau obligați să plăti taxe pentru apă de adăpat, vitele, pentru lutul din care își făceau case, obligați să cumpăra de la prăvălia evreului, de la singura cârciumă a evreului. Contractele de arendă pe care făceau evrei erau de 99 de ani, astfel ei deveneau, de fapt, proprietarii pământurilor românesc. Răscoala a izbucnit la 15 martie 1907 în comuna Flămâns din Moldova pe moșia, zicem, a lui Fischerland, cu caracter anti-evreiesc. Apoi Fischer fuge la Cernăul și încearcă să declanșeze un război între Austro-Ungaria și România. Răscoala se extinde în Muntenia, și la 18 martie 1907 se decretează starea de urgență. Armata română deschide foc la ordinul lui Ilie Brătianu. Sunt omorâți 11.000 de țărani și peste 10.000 de răniți. Numărul victorilor nu este cunoscut, deoarece regele Carol I a ordonat distrugerea tuturor documentelor referitoare la răscoarea țăranilor. Mai târziu se dă o lege agrară, casa agrară, pentru vânzarea pământului la țărani, dar arendașii evrei nu au oferit nicio palmă de pământ la vânzare. În congresul din mai 1921 al Partidului Socialist, acesta se transformă în Partidul Comunist, afiliat la Internaționala a III-a. Majoritatea acestui partid erau evrei. Secretarul era unul Cristescu. De reținut că în 1820 în Iași erau doar 1200 de evrei, în 1859 31 de mii de evrei, în 1920, după 100 de ani, erau 57.000 de evrei, 70% din populația orașului și peste 40 de sinagoge. Constantin Pancu, la 1919,
înființează Garda Conștiinței Naționale și scoate ziarul Conștiința. Din Partidul Naționalist Democrat al savantului Nicolae Iorga se desprinde Liga Apărării Național Creștină a Cicuza la 1920, care are și el un ziar național creștin, Cuvântul Gândirea. Trebuie să amintesc chiar de acum că Armăn Călinescu era mare maestru al lojii masone române, la fel și Nicolae Titulescu, mare mason, care, fiind la Berna, sau unde era acolo Liga Națiunilor Unite, a returnat, a dat avioane comandate de noi în Franța, le-a dat revoluționarul comunist din Spania, fără bani, în anii 35-36. În 1924, Partidul Comunist Român este interzis de către guvernul Brătianu și dă ordin prefecților să fac prin măsuri drastice să năbușe orice manifestație. Ce face domnul prefect Manciu de la Iași? El arestează pe toți tinerii și pe Corneliu Cădreanu care lucrau în tabăra de muncă de la Ungheni și îi maltratează. Judecătoria ocolului din Iași, care judecă acest fapt, prefectul vrea să-l împuște. Codreanu se apără și îl omoară pe Manciu. În procesul la turnul Severin, el este achitat ca fiind în legitimă apărare. Se înființează Legiunea Arhanghelului Mihail la 1927 cu următoarele idei. Credință în Dumnezeu, dragoste de patrie și națiune, dragoste între oameni, disciplină și cântec. Demn de ținut este faptul că în alegerile în 1931 Corneliu Codreanu este ales deputat în Parlament de către județul Neamț. În programul legional pe care îl expune el în Parlament, cere pedeapsa cu moartea pentru fondatorii, fraudatorii bunului public, răspunderea penală a politicienilor care au lucrat împotriva țării, alungarea exploatatorului străin, trimiterea la muncă a tuturor agenților electorali. El cerea o democrație creștin-ortodoxă, organizarea statului de drept, o supraveghere și o putere a legii, autoritate morală a reprezentanților poporului și o apărare a intereselor naționale. În procesul la Nuremberg, 1945, în mod oficial, mișcarea legionară nu a fost antisemită, nu a avut caracter nazist și nu a fost aservită nazismului. Și totuși, se bate monedă, se susține că a existat un holocaust împotriva evreilor. Tovarășul Iliescu. Bine, dar mai mulți. Da. Conducerea evrească a PMR-ului a însemnat unirea masoneriei cu grupurile de agenți moscoviți. Dar până atunci mai vorbim despre altceva. Și anume, Wilhelm Fildermann, care a fost liderul comunității evreiești din România în vremea primului războiului al doilea mondial, scrie în memoriile sale: în România nu a fost holocaust și nici prigoană antievrească, iar Ion Antonescu a fost un protector al evreilor. Aceste memorii el le-a donat Academiei Române, dar n-au ajuns acolo. Le-au luat Mossadul și le-a făcut nevăzute. Mossadul fiind serviciul secret evreiesc. Da. Așadar, avem confirmarea lor. Mihail Negru sau Mihail Zussman, care era secretar al redacției la Universul din loja Cavalerii Steagului, prin articole sale militează pentru aducerea lui Carol al II-lea pe tronul țării.
care renunțase de fapt în scris în 1925. Carol fusese recrutat și inițiat în 1925 într-un ordin masonic în Franța. Ice Bretianu se opune revenirii, dar Iuliu Maniu până la urmă acceptă întoarcerea lui, dar să nu vină și Duduia, să vină și amanta lui. Lucru care, sigur, a trecut peste asta și a venit. La 1 decembrie 1933, Marea Lojă Națională votează o moțiune prin care regele Carol al II-lea este proclamat mare protector, cerându-le tuturor masonilor de a-l sprijini. În 33, prin contracte, Carol, în afacerea Skoda și prin parteneriat cu mari magnați evrei a economiei românești, el devine cel mai bogat rege din lume. Pentru a deveni stăpân absolut, instaurează dictatura regală, fiind susținut de către Jean Pangal, mare comandor al Marii Loji Naționale din România, care a și inspirat și a conlucrat la noua Constituție Regală din 1938. Alături de Elena Lupescu, Elena Wolf, da? El instaurează, deci, dictatura regală. În acest timp, e de ajuns să spunem că el protejează pe evrei în afacerile lor și chiar ajută banca Marmoros Bank, care era în faliment, dând un milion de, nu știu, de lire sau ceva din bugetul statului. În iunie 40, ultimatul RSS de cedarea Basarabiei, general Antonescu cere regelui să lase să se salveze situația prin rezistența armată. Elena Wolf îl oprește pe Carol să-l primească în audiență, deoarece nu a uitat insulta pe care soția generalului a fost așa, care a părăsit palatul la o recepție în care era prezentă și Elena Wolf, Elena Grunberg. A doua zi, regele primește pe Antonescu și îi spune doar atât. Vă admir curajul și apoi îl arestează și îl trimite cu domiciliu forțat la mănăstirea Bistrița. Codreanu trimite o scrisoare noului guvern în care arată că noua Constituție pecetluiește drepturile și pozițiile furate de la români de către nevălitorii jidani. De asemenea, trimite scrisoarea Nicolae Iorga, care interzice activitatea de comerț legionar, deși tot el îi îndemnase cândva să se apuce de comerț. Aceasta face ca el să fie arestat, să fie condamnat 6 luni pentru calomnie și apoi 10 ani pentru trădare. În 30 noiembrie este asasinat în chip ritual după Cahală, împreună cu cei 13 legionari, da, în pădurea Tâncăbești. Arman Călinescu este avansat în funcție de prim-ministru, el este asasinat la 21 septembrie 1939 cu știrea lui Carol și a Duduiei. Dar și din ordinul apoi a lui Carol, sute de tineri nevinovați au fost asasinați de poliție și lăsați pe străzi. Dacă vreți să știți ce însemnează terorism de stat, acesta este. Ordinul lui Carol ca sute de tineri nevinovați să fie asasinați fără măcar o judecată și lăsat pe străzi. După cedarea Basarabiei, Transilvaniei și manifestări masive ale populației în fața palatului, în care un rol important l-au avut legionarii, Carol îl cheamă pe Antonescu. Generalul Coroamă, care era comandantul trupelor în capitală, refuză să deschidă foc împotriva demonstraților, iar Antonescu îi cere, îl somează pe Carol să abdice.
la 6 septembrie 40, Carol pleacă împreună cu Elena la Portugalia, unde mai târziu se vor căsători. Eu nu știu în ce religie se vor căsători, cum? Cu vagoane întregi de bună de valoare, tablouri. Regele Mihai, după începerea războiului, și la 23 august, știa că, ca și Maniu și Brătianu, că România fusese promisă sferei de influență sovietice. Știa de asemenea că Ion Antonescu urmărea și el prin Stockholm, nu ca să obțină niște condiții mai favorabile, să înceteze lupta cu Uniunea Sovietică. El este de acord cu partidele politice și cu niște generali trădători și cer armatii bolșevici, vă rog să fiți atenți, se cere de către, Mihai, rege Mihai, armatii să declanșeze o ofensivă viguroasă în Moldova. Se declanșează acel 19 au și înaintează scindere. Nu se opune rezistență. Ordinele mareșalului Antonescu nu ajung la trupă și nici situația frontului nu e prezentată, deformat lui Antonescu. Colonelul Ștefnea, Racoviță și Sănătescu sunt cei care au trădat frontul de la Iași. Mihai arestează pe mareșal și cere armatii să înceteze lupta contra rușilor, deoarece România a acceptat condițiile de armistițiu oferite de aliați. O minciună cât carul de mare. De fapt, actul regal este o capitulare necondiționată prin încetarea unilaterală a luptei. El, mințind, a trădat națiunea, capitulând necondiționat, anulat suveranitatea statului, l-a predat pe comandantul suprem al armatei inamicului și a jertfit, fără să-și dea seama, poate, 150.000 de ostași luați prizonieri, din care doar o parte din ei s-au întors acasă. După 5, 10 sau după 10 ani. Prin politica trădătoare a regelui Carol al II-lea și al camarilei sale, iudeo-masonice, precum și a politicienilor corupți de evreime, România pierde, fără să tragă un foc de armă, Basarabia, o populație de 3.200.000 de locuitori, 6.000 de km pătrați, Bucovina cu 300.000 de locuitori. Evrei din Moldova trec ilegal Prutul. Din nota Marelui Stat Major din 30 iunie 1910, se amintește, la Chișinău, 4 comisari de poliție executați de evrei. La Cernăuți s-a rupt steagul românesc și au devastat biserici și au executat funcționari și ofițeri. Înainte ca trupele sovietice să se pătrundă în oraș. La Soroca, evrei au format un comitet terorist, au împușcat pe comisarul Murafa, administratorul financiar. La 3 iulie, raportul Marelui Stat Major spune: în Cetatea Albă s-a constituit un comitet revoluționar, un Grossman, Steinberg va avocat. Chișinău, gardienii publici împușcați, la Cetatea Albă funcționari bătuți și omoriți, prototopul Crișan, preotul Șinița, șeful gării. La Bălți, evrei au împușcat pe preotul și șeful gării. Au tăcat populația civilă în retragere. Ca să cunoașteți ce orori, ce crime oribile s-au produs acolo, vă rog să citiți de Art malurile Nistru de Constantin Virgil Gheorghiu și Săptămâna Roșie a lui Paul Goma. Terorismul iudeo-bolșevic a atins paroxismul în perioada retragerii armatei români în Basarabia, demonstrând că masa iudeică oploșită din Rusia, Ucraina și Galiția nu s-a asimilat, ci, după ce au exploatat sângeros pe țărănimea și pe orășeni, după ce au monopolizat principale ramuri economice, financiar, bancare,
s-a transformat în principala unealtă a bolșevismului sovietic. Bandele iudeo-bolșevice din Basarabia, Bucovina și Ținutul Herța au fost pepinierele din care s-au recrutat viitori ofițeri de securitate, anchetatori și torționari care au provocat holocaustul împotriva poporului român în timpul ocupației iudeo-bolșevice și au dus la comunizarea României. Direcția Generală a Securității Statului, condusă de Pantelei Bodnarenko și, mă rog, și Alexandru Nikolski, niște ruși care nici nu știau limba română. Și toți ceilalți conducători, consilieri, experți, au fost evrei, cei mai mulți. Altă diversiune. La 20 ianuarie 1941, maiorul Döring, șeful transportului misiunii militare germanii romane, este asasinat la București de către Dimitrie Santopoulos. Îmi dați voie două minute. Alo? Da, sunt la conferință aici, nu m-am chemat. Da, știu. Deci, 20 ianuarie 1941, maiorul Döring, șeful transportului militar, este omorât de către București, de către Dimitrie Sarantopoulos, spion în slujba Serviciului Secret American. De fapt, a fost o eroare, că ținta era generalul Hansen, șeful misiunii militare germane. El nu expirase viza de cedere în România acestui spion, dar Alexandru Roșianu, care era adjunct al ministrului de interne, i-a prelungit-o, viza acestuia, a lui Dimitrie Sarantopoulos, ca să omoare, mă rog, să facă acest asasinat. La ordinul generalului Antonescu, care de data aceasta a fost îmbrobodit cumva, destituie toți prefecții și chestori în majoritate legionari, ca un gest de sfidare la adresa regelui cu care nu prea se înțelegea, dar care nu puteau fi destituiți decât prin decret regal. De fapt, se spune rebeliune, dar atâta timp cât legionari dețineau funcții perfect legale, nu a fost decât o lovitură de stat a generalului pentru a instaura o dictatură personală. În Cartea Neagră, editată de Comunitatea Evreilor din România, se recunoaște că evreii au contribuit la prăbușirea în sânge a regimului legionar. Iarăși trebuie relevat următorul fapt, că în timpul rebeliunii, așa zis rebeliunii, au apărut o mulțime de indivizi îmbrăcați în cămăși verzi, producând distrugeri, diversiuni și haos, agitatori plătiți de către sovietici. Am mai întâlnit noi asta atunci, nu? De două ori. Legionari au fost uciși cu sutele întreaga țară. Presa evreiască a început a mistifica adevărul, scriind că sute de evrei au fost uciși la abator, acolo au pus în chinci, în gel. 30 de salariați ai abatorului au dat o declarație în 1946 în care dezmințeau categoric existența unor evrei uciși acolo. Se continuă insistent a se impune existența unui holocaust evreiesc în România. Domnul Ion Coja, printr-o scrisoare adresată președintelui Băsescu, cere o confruntare cu cei care pretind a fi existat holocaust în România pentru a clarifica adevărul. Nu îi se răspunde. Organizația supraviețuitorilor holocaustului trimite o scrisoare nesemnată cu un blestem cumplit împotriva domnului Coja. Așa au înțeles ei să răspundă. Nesemnat, un blestem cumplit cu 10 haham, care 10 zile și cel vor omori. Sionistul Elie Wiesel, decorat de Academie, mă rog, la începutul anului 90, așa, susține astfel holocaustul nostru. La începutul anului Shirabinul Moses Rosen, da,
v-am spus că Friedman v-a spus că n-a existat așa ceva. La noi însă lucrurile sunt. Există pe un, cum să zic, înregistrat istoria românilor într-un, mă rog, într-un sistem ăsta de stocare a datelor. Istoria românilor în 16 episoade. Nu știu dacă știți. Domnul, mă ajutați, domnul. Da? Da, există pe internet, pe YouTube, istoria românilor în 16 episoade. Și vă rog să vedeți acolo ultimele episoade ce însemnează de fapt Holocaustul pe cariere. Cu câtă minciună și cum se poate demonstra atât de ușor că ceea ce spun ei este un bazagon. O să adaug ceva, când a fost judecat Antonescu, da, a judecat pe Antonescu din America, s-a trimis un proces verbal care se dau 16.000 de evrei care au plecat din România în anii războiului, care toți ziceau, cereau grațierea generalului Antonescu, da, pentru că n-a fost Holocaustul în România, ci dânsul ne-a ajutat ca să scăpăm de... Deci a existat mărturii că în România n-a fost Holocaustul. Și mai există o mărturie. Președintele Israelului acum 4 ani de zile a fost la București, în 2010, și există mărturia tot pe internet, pe YouTube, în care zice, în 2010, în conferință de presă, mulțumim în numele poporului evreu, poporului român, pentru salvarea 400.000 de evrei în al doilea război mondial. Da. Ceea ce, dacă președintele greșește, înseamnă că... N-a lăsat. Antonescu n-a dat răspuns ordinului Hitler ca să fie deportați, nu? În laboratoarele alea de cazare, mă rog, de cazare. Și, da, le-a dat voie să și plece din România în vremea aceasta. Între echipa iudeo-bolșevică impusă de Moscova, având ca avangardă teroriștii din Basarabia, plus evreimea comunistă din țară și comuniștii patrioți, se duce o luptă pentru supremația în partid. Gheorghe Udeș și comuniștii etnici români vor dobândi poziții cheie în partid și stat, în 1972, dar fac greșeala de a lăsa încă evreilor încă cultura, artele și mass media. După 30 decembrie 1947, evreimea ocupă locuri însemnate în învățământ universitar, presă și radio. Ana Paucăr organizează Partidul Comunist Român din emigrație cu teroriști evrei din Basarabia, în calitate de colonel sovietic, duce o propagandă în rândurile prizonierilor români pentru a forma acele regimente Tudor Vladimirescu. Vyshinsky o impune în guvern pe 6 martie 1946, de unde dirigează deblocările ofițerilor din armată, urmărirea magistraților militari, arestarea cadrelor de poliție, jandarmerie și din siguranța statului. Rolul complice al Statelor Unite și al Angliei și agenților lor puși în slăba RSS-ului au avut pentru a se instaura eroarea comunistă. Majoritatea absolută a cadrelor de conducere, anchetatorilor, torționarilor, director din închisori și șef de lagăr a fost formată din evrei și evrei unguri care și-au dovedit ferocitatea ca și iudeo-teoriști basarabeni. Pantelie Bodnarenko, Nikolski, mă rog, Mauriciu la Ploiești, Coloman la Brașov, Adalbert la Suceava, toți aceștia au masacrat, au chinuit pe românii care au fost închiși în închisoare. Asasinarea fizică a sute de mii de români reprezintă războiul total dus de minoritatea evrească împotriva poporului român. Acesta a fost Holocaustul român produs de către evrei. Și apoi zeci de mii de sași de șvabe au fost deportați în Uniunea Sovietică.
Regimul comunist, printr-un ansamblu de măsuri economice radicale, a lipsit evreimea de suportul material al speculei, rupându-o de proprietate și exploatarea mijloșilor de producție. Reforma monetară din 57, industrializarea, naționalizarea comerțului exterior și interior, etatizarea băncilor, a făcut ca evreii să nu mai aibă pârghia cu care ei să poată înșela. Nereușind să iudaizeze Rusia comunistă, dimpotrivă, stârnind o antisemitism de proporții de masă, au schimbat opțiunea de la internaționalism proletar la naționalism sionism. Deci au schimbat opțiunea de la internaționalism proletar proclamat în Rusia și în rând să-l răspândească în toată lumea, la naționalism sionism. Folosind toate mijloacele de care dispuneau în România și de influență în străinătate, au organizat emigrație legală și ilegală în noul stat Israel. După iradierea lui Gheorghiu Dej, lojile masonice își continuă activitatea în clandestinitate. Deoarece Nicolae Ceaușescu plătea Fondul Monetar Internațional datorii de vânzi, evreii în țară rămași în anumite posturi de conducere mason sau nu, au organizat un complot împotriva președintelui și un sabotaj economic în domeniul comerțului exterior, care i-a dus, cum ați văzut, la moarte. Masoneria în România apare până 1883, după aceea se dezvoltă. Nicolae Titulescu, Alexandru Vaida, Vodă, au fost de asemenea mari masoni. România nu avea datorii externe la băncile evreiești, dar guvernul roman a anulat legea prin care guvernul român nu avea voie să facă împrumuturi străine. Vorbim ceva despre Revoluția din 89. Ea a fost planificată la Moscova de către Mihail Gorbaciov împreună cu forțele occidentale, reprezentanții naibriți, la începutul anului 1989. În același plan erau incluși Ion Iliescu, Petre Roman, Celu Voican Voiculescu, Silviu Burcan, pentru preluarea puterii de stat. Iliescu fusese ales de 10 ani înainte de a fi președinte României. Ura evreilor provine din faptul că România nu avea datorii externe și intenționa să întemeieze o bancă internațională cu colaborarea capitalului arab. Democrația instaurată de Iliescu și Roman va distruge sistemul bancar, se va îndatora la bărcile evreiești, va efectua distrugerea economiei socialiste și va începe retrocedarea proprietății evreilor. Deși aceștia, când au părăsit țara în 47, au semnat renunțarea la averile sate în urmă. La 20 ianuarie 1989, Comisia Trilaterală și Bilderberg se întâlnesc la Moscova cu Gorbaciov, Rockefeller și Kissinger. Și în felul ăsta ei pun la cale întoarcerea Uniunii Sovietice și se decide soarta României, a ceaușeștilor. Lucrul ăsta s-a mai întâmplat și la Malta între Gorbaciov și Bush, s-au discutat la fel soarta României. Cel care a contribuit la procesul atât al lui Ion Antonescu cât și a soților Ceaușescu a fost Bruckmann, acesta Bruckan. A fost maestrul păpușal al Revoluției, da. Așa zisei Revoluției. Da, da, bine. Acapararea economiei românești de către evrei. Evreiul american Boltman, adjunct al secretarului de Departamentul de Stat în SUA,
vine la 2000 România și remite guvernul lista companiilor americane, companiilor care urmau să se implice în afaceri. Grupul Bethel, cu autostradă Brașov-Borș, în care se pierd 2,5 miliarde de lei. Avioane Airbus la francezi, îți mai dau și acolo milioane. Locomotive pentru modernizare, fregate modernizate britanice, mai scumpe decât unele noi. Se cedează cu AMRO, RomGaz, concesionează cămințe de gaz. Și așa mai departe. Mark Gitenstein, evreu mason, ambasador al SUA, susține în alegeri pe Traian Băsescu cu obligația lui de a suplimenta trupele în Afganistan în 2009 și de a achiziționa avioane F-16 fără licitație. Se cedează companiilor evreiești Rafa Onești, Alrus, Latina. Alexandru Bittner, care a copilărit cu Adrian Năstase, sora acesteia, îi se concesionează toată Delta Dunării. Ronald Lauder deține postul de televiziune Pro TV, Acasă și Radio, Prima TV. Elan Schwarzenberger este acționar majoritar la Banca Comercială. Mark Rich în cartelul ocult Rothschild, Soros, preiau Rafa Onești, Aldro Slatina, combinatul Câmpia Turci. Bernard Schreier, evreu maghiar, privatizează ilegal stațiunea Sovata. Alfred Mandler contribuie la falimentarea băncii Dacia Felix, preluată de Banca Israelului Leumi. Aproape toate cazurile din București au patroni israelieni, prin care se realizează spălarea banilor obținuți ilegal. Sami Offer cumpără magazinul Tomis în 1997 la o licitație aranjată cu funcționarii fondului proprietății de stat. Nu știu dacă am greșit aici. 1997. Dacă știți dumneavoastră ceva mai precis, vă rog să mă corectați. Există astăzi în România aproximativ 3500 de societăți izraeliene și circa 15.000 de oameni de afaceri evrei la vedere. Au reprimit însă cetățenia română peste 100.000 de izraelieni din 1990. Ei conduc în bună parte sectorul economic, în sectorul în alte tehnologii, bănci, imobiliare, construcții și magazine astea, supermagazine. Izraelienii au avut și au în prezent un tratament special din partea autorității române, fiind scutiți de o serie de formalități și tratați ca făcând parte din Uniunea Europeană. Deci știți că ei participă și la competiții europene în sport. Ce însemnează noua ordine mondială? Stabilirea unei noi ordini economice internaționale sub directul control a unui organism fragmasonic mondial. Stabilirea și impunerea necondiționată a unui guvern fragmasonic mondial care va fi manipulat din umbră de noua ordine mondială. Cucerirea și subjugarea prin mijloace economice a celor două supraputeri, Statele Unite Americii și Statele Unite Europei, prin unirea lor. Alegerea și impunerea unui rege planetar unic, inițiat de maiștri francmasoni, pentru a conduce guvernul mondial. Crearea și promovarea unei religii mondiale care va coordona toate religiile Pământului în conformitate cu scopurile francmasonice, având în frunte un pontif mondial. Despre noua ordine mondială s-a discutat la Malta de către Bush și Gorbaciov și în 1991 domnul Bush chiar a declarat intenția globalizării de unde pornește războiul din Golf. Ce consecințe pot avea aceste noua ordine mondială? Este negarea și anihilarea suveranității națiunilor. Toate armatele lumii vor fi puse sub autoritatea Națiunilor Unite. Se va elabora o singură Constituție Universală, statele urmând a se conduce după legile conforme acestei Constituții. Și se va crea o singură religie mondială condusă de un pontif mason.
Doar vă atrag atenția că tot prin internet puteți găsi un site super memorandum de la Strasburg dintre 25-29 iunie 1914, care a fost constituit din președintele Uniunii Europene, numai președintele, Guvernul și Biserica Greciei, Patriarhia Economică, Sfântul Munte, Athos, cine a fost de acolo, Guvernul și Biserica Ciprului, Biserica Ierusalimului, Alexandri, Biserici Slave, mă rog, Consiliul Mondial al Bisericilor și Biserica Albaniei și Antiohiei, care va intra în vigoare la 1 aprilie 2016 și se va aplica până la 16 august 2020. Apoi se vor aplica amenzi și penalizări. Iată cam cine n-ar trebui să ne așteptăm noi de la acest super memorandum de la Strasburg din 25-29 iunie 2014. El are caracter secret. Când au aflat cetățenii Marii Britanii, au cerut ieșirea din Uniunea Europeană. Ei au aflat. Noi de-abia mai acum am aflat. Referitor la biserică, ce vor ei în 2017? Să fie demontate toate catapetesmele și anvonul. Icoane să fie numai, renascentiste și să se introducă instrumente muzicale. Clericii să nu mai poartă reverendă, barbă și să nu cumva să țină predici antirasiale. Să interzice privegherile în biserici și în mănăstiri. Se va renunța la utrenie. Se desfințează sărbătorile naționale. Se vor introduce sărbătoarea Holocaustului evreiesc. ONU va prelua controlul bisericilor creștine. Ierusalimul va deveni capitală spirituală. ONU va prelua rolul de guvern mondial și moderator. Iar bisericile vor accepta desfințarea statelor naționale. Asta vor ei în 2017. În învățământ să se anuleze în școli toate sărbătorile naționale și religioase. E ceva așa, o nebunie, o tâmpenie. Nici nu vine să mai continue. Desfințarea educației religioase în școli. Vizite obligatorii la sinagogă și la moschei. În ciclul gimnazial, lecții de educație sexuală. Se desfințează facultăți de teologie. Concedierea profesorilor, iar studiul se facă numai prin internet. Din punct de vedere administrativ, toți cetățenii vor fi identificați electronic. Se va acorda statut legal tuturor emigranților. Drepturi pentru homosexual și căsătorii între persoane de același sex. Tot în 2017. Case de toleranță pe lângă școli și cazări, desființarea statelor naționale și crearea unui guvern mondial. Abrogarea obligativității căsătorilor civile și religioase. Obligativitatea incinerării morților. Renunțarea la jurământ în instituții. Se va renunța la botez, se va renunța la armate naționale și va fi doar o singură armată multinațională. Se vor monta camere de supraveghere în toate instituțiile. Acest super memorandum a fost supus validării la un sinod pan-ortodox din Creta între 17-26-2016, iar secret, dar nu a fost adoptat, iar Biserica Ortodoxă Română nu a participat. Ceea ce spune aici este o aberație de rămâi uimit, nu? Ori vor ei numai să facă o simplă încercare, așa să vadă opinia publică, cum se poate, dacă se primește acest lucru, ori este într-adevăr o nebunie, pentru că Dumnezeu, când vrea să pedepsească cineva, ia mințile. Și cu felul ăsta ajungem la concluzie. Pentru a combate eficient forțe negative ai masonerii, cei care au spus până acum, au arătat aceste lucruri pe care le-am spus până acum, ne povestuiesc să
păstrăm o disciplină, responsabilitate civică, gândire critică, o muncă cinstită, să nu cedăm dreptul de cetățean de a avea un cuvânt de spus. Cât este absenteismul ăsta extraordinar la noi în țară, asta dovedește că nu luăm o atitudine sănătoasă împotriva acestor intenții diavolești. A te documenta serios și continuu despre masonerie, forțele oculte și Marea Ordine Mondială prin cărți noi apărut. Să analizăm oricare publicații sau discursuri masonice pentru a descoperi minciuni. Să nu te rolezi nicio structură internațională. Să iubești familia și neamul așa cum este, cu tradiții vechi și cu credință neclintită. Domnul Viorel și Camelia Roșu scrie într-o carte adevărului cutremurătoare să urmărim cu discernământ programele de mass media pentru a recunoaște minciuna și a seziza intenția de manipulare. Să nu ne asociem unor dispute dogmatice între ortodoxi și catolicism, să facem un studiu individual riguros ales în afara învățământului școlar, să reținem participarea la spectacole de muzică nouă, să dezvăluim idei celor din jur, intențiile malefice ale masoneriei, să ne unim oricând pentru manifestări creștine și fapte bune, ceea ce doresc în continuare celor două, da. Să cinstim eroii patriei și pe noi, personalității de bază ale culturii românești. Oricum înspăimântat de ceea ce am citit eu până acum și de asta, de super memorandum în Strasburg, m-am gândit că singurul sprijin spre așa nu-l pot găsi decât la sfinții noștri contemporani. Poate ei au o clară viziune și ne poate lămuri ce se poate întâmpla cu neamul acesta românesc, cu noi și cu neamul acesta. Și atunci, am găsit la domnul Ioan Ioalide în Întoarce la Hristos, că spune așa: evreii au ajuns la o putere mondială considerabilă, dar și pe marginea unui dezastru, cum încă n-au cunoscut. Procesul de iudaizare a omenirii a dus la cea mai adâncă criză spirituală și evreii nu pot împiedica revigorarea, revirimentul creștin, cu toate că fac eforturi disperate să îi se opună. Deși sumbesc de putere și aproape de Imperiul Mondial, vor trebui să renunțe la ideea că sunt aleși lui Dumnezeu, să se supună adevărului și să intre în comunitate de dragoste a lumii. Dacă nu o fac, în viitor să nu acuze pe nimeni de suferințele ce se vor abate peste ei, pe irea ta prin tine, Israele. Așa spune domnul Ion. Foarte, mi s-a părut extraordinar de interesant ceea ce domnul colonel Burlacu, fost medic militar în război răsărit și apoi fost deținut politic, spune în câteva cuvinte: sângele jertfit împreună cu marea suferință a poporului român vor determina marele salt spiritual care, de fapt, constituie țelul existenței noastre. Părintele Iustin Pârvu: nădejdea salvării stă în Dumnezeu prin tineri, printr-o viață morală spre regenerare spirituală, educație primită în familie, școală și biserică. Și atunci binecuvântarea lui Dumnezeu va uda din belșug pământul românesc și sufletul neamului. Părintele Arsenie Papacioc: va avea neamul românesc, după părerea mea, o mare misiune, pentru că neamul românesc nu a uitat de bătaia clopotelor. Orice român are o mișcare interioară când aude bătaia clopotelor. Acest mod de exprimare mi s-a părut extraordinar.
Noi ar trebui să ne bucurăm, zice, că trăim niște vremuri ca acestea de răstigniri pe cruce. Dar, până la urmă, tot Părintele Iustin Pârvu ne aduce o rază de speranță. România în viitor va avea un rol de mare cinste între popoarele ortodoxe creștine. Dacă biserica noastră este astăzi în starea aceasta de umbră, socotesc că este tocmai voința lui Dumnezeu ca atunci când va veni vremea să strălucească aceasta, să strălucească mai mult decât soarele de pe cer. Căci nu se mișcă un fir de păr fără voia mea, a zis Mântuitorul, dar îndrăzniți, eu am biruit lumea. Eminescu ne spune ce e rău și ce e bine, întreabă și socoate, da? Ce e vreme, vreme trece, vreme vine. Da? Toate sunt vechi și nouă toate. Ce e rău și ce e bine, te întreabă și socoate. Nu spera și nu ai teamă. Ce e val, ca valul trece. De te îndeamnă, de te cheamă, tu rămâi la toate rece. Cum o să facem ca lucrarea asta să o puteți îndega într-un timp parte? Nu știu, vreți să vadă cât, da? Romani și Zorobu. Aș citi și Doina lui Eminescu, dacă mai aveți o minute. Da. Dacă îmi permite. Da. De la Nistru până la Tisa, tot românul plânsul mi s-a... că nu mai poate străboate de atâta străinătate. Din Hotin și până la mare vin muscalii, dacă l-ai. De la mare la Hotin mereu calea nu a țin. Din Boian la Vatra Dornii au umplut o milă cornii și trăinul de tot paște de nu te mai poți cunoaște. Sus la munte, jos la vale și-au făcut dușmanii cale. Din Sămar până în Săcele, numai vaduri ca acele. Vai de piet român săracul, când rădă tot caracul. Nici îi merge, nici se îndeamnă, nici este toamna, toamnă, nici vara, vara lui și străin în țara lui. De la turnul de rohoi, curg dușmanii în puhoi și se așează pe la noi. Și cum vin cu drum de fier, toate cântecele pierd, zboară pasările toate, de neagra străinătate. Numai umbra spinului la ușa creștinului își dezbracă țara, sânul, codru, frate cu român. De secure se tot pleacă și izvoarele îi seacă, sărac în țara sărac. Cine au îndrăgit străinii, mânca iar inima câinii, mânca iar casa pustia și neamul nemernicia. Ștefane, măria ta, tu la Putna nu mai sta. Lasă arhimandritului toată grija schitului. Lasă grija sfinților în seama părinților. Clopotele să le tragă ziua întreagă, noaptea întreagă, doar s-a îndurat Dumnezeu ca să-ți mântui neamul tău. Tu te înalță din mormânt să te aud din corn sunând și Moldova adunând. De-i suna din corn odată, ai stat în Moldova toată. De-i suna de două ori, vin și codri în ajutor. Iar de-i suna treia oară, toți dușmanii or să piară din hotar în hotar, între giarciorile și spânzurători. Cine ne-au adus jidanii, nu mai vază zi cu ani, ci să-i scoată ochii corbii, să rămână în drum ca orbi. Cine au adus pe greci, n-ar mai putrezi în veci. Cine au adus muscalii, prăpădii, iar focul jale să-i arze, să-i dogorească, neamul să-i prăpădească. Cine ține cu străinii, mânca iar inima câinii, mânca iar casa pustie și neamul nemernicie. Citiți, vă rog, și rugăciunea de Eminescu. Domnul?
Rugăciunea, e foarte cât de actuală este această, da, doină.